Despre autor. Robert Louis Balfour Stevenson s-a născut la 13 noiembrie 1850 în Edinburgh, Scoția, și a decedat la 3 decembrie 1894 în Apia, Samoa. A fost poet și romancier scoțian, autor al unor jurnale de călătorie și reprezentant de seamă al neoromantismului în literatura engleză. Este cunoscut în special pentru cărțile Treasure Island, Insula Comorii, și The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde, Straniul caz al doctorului Jekyll și al domnului Hyde. Literatura lui Stevenson. Treasure Island, în 1883, este primul său mare succes, o poveste despre piraterie și comori îngropate. A fost adesea ecranizată. Inițial se numea The Sea Cook. Faimosul personaj, Long John Silver, chiar a dat numele unui lanț de restaurante. Prince Otto, în 1885, este cea de-a doua proză de mare întindere a lui Stevenson, un roman de acțiune plasat într-un sat germanic imaginar, Grunwald. The Black Arrow, A Tale of the Two Roses, în 1884, un roman cavaleresc din timpul războiului celor două roze. The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde, 1886, o povestire despre o personalitate dublă care a constituit ulterior subiectul la numeroase filme. Kidnapped, 1886, este un roman istoric despre încercarea unui tânăr, David Balfour, de a-și recupera moștenirea și despre alianța sa cu Alan Breck în intrigile iacobite din Scoția. The Master of Ballantrae, 1889, o capodoperă literară despre răzbunare plasată în Scoția, America și India. The Wrong Box, 1889, scrisă în colaborare cu Lloyd Osbourne, un roman comic despre un sistem de asigurări pe viață în care toate beneficiile merg la ultimul supraviețuitor. The Wrecker, 1892, scrisă în colaborare cu Lloyd Osbourne. Catriona, 1893, cunoscută și ca David Balfour, este continuarea lui Kidnapped. The Ebb Tide, 1894, scrisă în colaborare cu Lloyd Osbourne. Ware of Hermiston, 1896, lucrare neterminată la momentul morții lui Stevenson, considerată ca deosebit de promițătoare. St. Eve, Being the Adventure of a French Prisoner in England, 1897, lucrare neterminată la momentul morții lui Stevenson, a fost finalizată de către Arthur Quayle Couch. Literatura lui Stevenson tradusă în limba română. Comora din insulă, în original Treasure Island, în românește de Brunea Fox, editura Ion Creangă, București, 1983, editura Gramar, 2005, editura Niculescu, 2005. Straniul caz al doctorului Jekyll și al domnului Hyde, în original The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde, editura Aramis, 2005, editura Minerva, 2009. Capitolul 1. Poveste despre o anume ușă. Domnul Utterson, avocatul, era un bărbat cu o înfățișare aspră, neînduplecată, a cărui figură nici când nu fusese luminată de un zâmbet. Era distant, zgârcit la vorbă și greu în exprimare, reținut în a-și dezvălui sentimentele, slăbănog, înalt, neinteresant, mohorât, cu toate acestea oarecum plăcut. La întâlnirile cu prietenii, când vinul se dovedea a-i fi pe plac, o licărire profund umană îi strălucea în priviri. Ceva ce, într-adevăr, nu se regăsea niciodată în felul său de a vorbi, dar răzbătea, nu numai în astfel de semne tăcute ale chipului său, ci mai ales și mai pregnant în acțiunile sale. Era sever cu sine, bea gin, când era singur, pentru a-și înnăbuși înclinarea ce o avea către rodul viei. Cu toate că îi plăcea teatrul, nu mai pusese piciorul în vreunul de vreo 20 de ani. Avea, în schimb, o toleranță recunoscută față de alții. Se minuna uneori aproape cu invidie
de marele potențial de energie consumată în nelegiuirile lor și, în toate cazurile grave, era înclinat mai degrabă să ajute decât să condamne. Înclin spre erezia lui Cain, obișnuia să spună într-un mod oarecum nostim. Îl las pe fratele meu să se ducă dracului în felul său. În felul acesta era menit să dea cea din urmă iertare respectabilă și cea din urmă influență bună în viețile unor oameni ce se duceau de râpă. Și unor asemenea oameni, cât timp erau musafiri în locuința sa, niciodată nu le arăta vreo umbră de schimbare în modul său de a se comporta cu ei. Fără îndoială că o asemenea atitudine îi se potrivea domnului Utterson, deoarece, în cel mai bun caz, era neostentativă și chiar și amiciția lui părea întemeiată pe aceeași atitudine creștină a înțelegerii. Era caracteristic pentru un om modest să-și accepte cercul de prietenii, așa cum i-a fost dăruit de către soartă. Și astfel se comporta și avocatul. Prietenii săi erau cei de același sânge cu el, sau cei pe care îi cunoștea de foarte multă vreme. Sentimentele lui, precum iedera, creșteau în timp, fără a presupune anumite calități ale persoanei căreia îi erau adresate. De aici, fără îndoială, și legătura ce lunea cu domnul Richard Enfield, ruda sa îndepărtată și cunoscutul om de lume. Pentru mulți era greu de înțeles ce anume ar putea să vadă cei doi unul la celălalt sau ce subiect comun ar putea găsi. Cei care îi întâlniseră în plimbările lor povesteau că cei doi nu scoteau nicio vorbă, că păreau plictisiți și că salutau cu vădită ușurare apariția vreunui prieten. Cu toate acestea, cei doi bărbați prețuiau cel mai mult aceste hoinăreli, considerându-le bijuteria fiecărei săptămâni. Și nu numai că lăsau deoparte ocaziile de distracție, dar rezistau chiar și apelurilor profesionale, tocmai pentru a se bucura neîntrerupt de această atracție săptămânală. Într-una din aceste plimbări fără țintă s-a întâmplat ca drumul lor să treacă printr-o stradă lăturalnică dintr-un cartier aglomerat al Londrei. Strada era mică și oarecum liniștită, dar în zilele lucrătoare aici se desfășura o intensă activitate comercială. Se părea că toți locuitorii ei o duceau bine și în același timp erau dornici de navuțire, astfel că se întreceau afișând cu dichis belșugul câștigurilor. Fațadele prăvăliilor se înșiruiau de-a lungul străzii, precum șirurile de precupețe zâmbitoare, îmbiind trecătorii să se apropie. Chiar și duminica, zi în care își ascundea farmecele mai izbitoare și zăcea aproape fără trecători, străduța strălucea. În contrast cu vecinătatea posomorâtă, precum un foc în pădure și cu obloanele proaspăt vopsite, cu alămurile bine lustruite și pretutindeni răspândita ai curățenie și nota de voioșie, atrăgea și încânta imediat privirea trecătorului. La două uși, depărtare de unul dintre colțuri, pe partea stângă, mergând spre est, șirul era întrerupt de intrarea într-o curte. Și chiar în acel loc, o grămadă sinistră de zidărie își vârea acoperișul în stradă. Era o clădire cu două nivele, nu se zărea nicio fereastră, nimic altceva decât o ușă la catul de jos și fața oarbă a unui zid decolorat în partea de sus. Și fiecare trăsură dezvăluia semnele unei delăsări respingătoare și îndelungate. Ușa, neavând nici clopot, nici ciocănel, era arsă și murdară. Vagabonzii se aciuau pe lângă ea și își aprindeau chibriturile, frecându-le de tăbliile sale. Copiii se jucau pe trepte, iar pe ornamentele sculptate, școlarul își încercase tăișul briceagului și timp de aproape o generație, nimeni nu se ivise pentru a-i alunga pe acei oaspeți de pripas sau pentru a repara stricăciunile făcute de aceștia. Domnul Enfield și avocatul treceau de cealaltă parte a străduței și când ajunseră în dreptul intrării, primul își înălță bastonul arătând într-acolo. Ai remarcat vreodată ușa aceea?" întrebă el, iar când însoțitorul său îi răspunse afirmativ, adăugă: Se leagă mintea mea de o poveste foarte stranie." Zău?" spuse domnul Utterson cu o ușoară schimbare a vocii. Și despre ce anume este vorba?" Păi, s-a întâmplat astfel," răspunse domnul Enfield. Veneam spre casă dintr-un loc. N-are importanță de unde anume. Cam pe la ceasurile 3, într-o dimineață mohorâtă de iarnă.
și drumul meu trecea printr-un cartier al orașului, unde, efectiv, nu se vedea nimic altceva decât felinarele. Stradă după stradă, cu toți locuitorii ei dormind, stradă după stradă, fiecare luminată ca pentru o procesiune și toate pustii precum o biserică, până când, în cele din urmă, intrasem în acea stare de spirit în care oricine ascultă și ascultă și începe să dorească din tot sufletul să apară un polițist. Dintr-o dată, văzui două siluete, una a unui bărbat scund care gonea orbește înspre est și cealaltă a unei fetițe de 8 sau 10 ani care alerga cât de repede putea de-a lungul unei străzi perpendiculare. Ei bine, domnule, la colț, cei doi s-au izbit unul de celălalt, după cum era de așteptat. După aceea însă a urmat partea detestabilă. Omul acela a călcat liniștit în picioare trupul copilei, de parcă n-ar fi fost nimic, și a părăsit-o. Apoi, trântită jos, în stradă și țipând. Nu pare mare lucru când ți se povestește, dar priveliștea era îngrozitoare. Nu arăta om, părea mai degrabă precum o forță neînduplecată, blestemată. Am scos un strigăt, am țâșnit pe urmele lui, l-am înfășcat de guler pe domnul cu pricina și l-am adus înapoi la locul unde deja se adunase un grup în jurul copilei, care continua să țipe. Bărbatul își păstră perfect sângele rece și nu opunea nicio rezistență. Dar mi-a aruncat o privire atât de urâtă, încât am simțit sudoarea curgându-mi pe piele. Cei care ieșiseră în stradă erau chiar familia fetei. În curând a apărut și doctorul după care o trimiseseră. Ei bine, copilei nu i se întâmplase mare lucru, era mai mult speriată, după spusele doctorului. Ai putea crede că lucrurile s-au sfârșit aici. Dar era ceva ciudat. Domnul împricinat îmi provocase de la prima vedere un sentiment de repulsie. Același efect îl a avut și asupra familiei copilei, ceea ce era normal. Dar ceea ce în același timp mi-a atras atenția a fost doctorul. Avea chipul ridat și uscat, al doctorului fără vârstă și culoare. Avea un puternic accent de Edinburgh și era la fel de impresionat precum un cimpoi. Ei bine, domnule, a reacționat și el, la fel ca și ceilalți din grup. De câte ori privea spre ostaticul meu, îi vedeam chipul dezgustat, pălind de dorința de a-l ucide. Știam ce anume are în minte, după cum și el știa ce gândesc eu, dar cum nu putea fi vorba să-l ucidem, am făcut și noi ce am considerat a fi cel mai bine. I-am spus individului că eram îndreptățiți și că am fi în stare să provocăm un asemenea scandal pentru cele întâmplate, încât să-i meargă vestea de la un capăt al Londrei la celălalt. În cazul în care avea prieteni sau se bucura de oarecare încredere, aveam să facem totul ca să le piardă. Și în tot acest timp, în care îl atacam cuprinși de indignare, ne străduiam pe cât puteam să ținem deoparte de el femeile, care erau ca niște furii dezlănțuite. Niciodată nu am mai văzut un cerc de oameni cu chipuri atât de cuprinse de ură. Bărbatul se afla în mijlocul nostru privindu-ne întunecat, speriat și el aș putea spune, dar cu un aer semeț, domnule, de parcă ar fi fost însuși Satana. Dacă vreți să faceți din acest incident un capăt de țară, spuse el, bineînțeles că eu nu pot face nimic. Orice gentleman dorește să evite o astfel de scenă. Spuneți ce pretenții aveți. Ei bine, am negociat până la 100 de livre pentru familia copilei. Arăta de parcă ar fi vrut să o șteargă, dar atitudinea noastră îl făcu să înțeleagă că, într-adevăr, poate da de bucluc, și în cele din urmă am căzut de acord. Următorul pas era acela de a da banii. Și unde crezi că ne-a dus? Chiar aici, la ușa de care îți povestesc. A scos în grabă o cheie din buzunar, a intrat și a revenit de grabă cu 10 livre în aur și, pentru diferență, cu un cec asupra băncii Cut, emis cu plata la purtător și semnat cu un nume pe care nu-l pot spune, cu toate că este unul dintre punctele uimitoare din această poveste. Dar, cel puțin, era un nume foarte cunoscut și adesea tipărit. Suma era cea stabilită, dar semnătura respectivă putea garanta pentru mai mult de atât în cazul în care ar fi fost autentică. Mi-am luat libertatea de a atrage atenția domnului în cauză că întreaga afacere părea dubioasă și că, în mod obișnuit, un om nu intră pur și simplu la ora 4 dimineața pe o ușă de pivniță și să revină cu un cec semnat de altă persoană pentru 100 de livre.
El însă a rămas destul de liniștit și a rânjit. Nu vă faceți griji. Voi sta cu dumneavoastră până la deschiderea băncii și voi încasa eu însumi cecul. Acestea fiind spuse, am pornit cu toții. Doctorul, tatăl copilei, împricinatul și eu, și ne-am petrecut restul nopții în locuința mea. Iar dimineața, după ce am luat împreună micul dejun, ne-am dus în corpore la bancă. Eu însumi am prezentat cecul, spunându-mi că am toate motivele să cred că era o plastografie. Nici vorbă de așa ceva, cecul era autentic. Auzi, spuse domnul Utterson. Văd că te miri și dumneata ca și mine. Simți și dumneata ceea ce am simțit și eu, spuse domnul Enfield. Da, este o poveste urâtă, căci împricinatul meu nu era genul cu care cineva să-și dorească să aibă de-a face. Un tip întru totul odios, iar persoana care a emis cecul este o persoană decentă și de asemenea celebră, ceea ce înrăutățește situația. Mai este și una dintre acele persoane care se ocupă cu acțiuni filantropice. Presupun că era vorba de un șantaj, om de treabă plătind mai mult decât face pentru vreo zburdălnicie din tinerețe. De aceea eu numesc acel loc, cu ușa pe care ți-am arătat-o, casa șantajului. Cu toate că și asta este departe de a explica totul, după cum vezi, adăugă căzând pe gânduri. Fu trezit din meditație de către domnul Utterson, care îl întrebă brusc. Și nu știi dacă cel care a emis cecul locuiește aici? Într-un loc ca acesta? Cine ar putea crede? Dar din întâmplare mi-am notat adresa. Locuiește într-un scoar, oarecare. Și nu te-ai interesat niciodată ce-i cu locul, cu ușa? Spuse domnul Utterson. Nu, domnule, ar fi penibil, fu răspunsul. Îmi face silă să-i scodesc. Prea e stilul judecății de apoi. Începi punând o întrebare și parcă ai dat drumul unei pietre. Tu șezi frumușel în vârful dealului, dar piatra s-a pornit la vale, prăvălind și alte pietre după ea și curând te trezești că l-a pocnit în cap pe vreun ins. Ultimul lucru la care te-ai fi gândit. Ce-și vedea de treabă în grădinița din spatele casei lui, iar toată familia sa trebuie să-și schimbe numele. Nu, domnule. Eu am o regulă personală. Cu cât am impresia că nu e un lucru curat, cu atât întreb mai puțin. E o regulă foarte bună, spuse avocatul. Am cercetat totuși discret acel loc, continuă domnul Enfield. Mai că nici nu seamănă a casă locuită. Altă intrare nu există și pe aceea nu intră și nu iese decât, din când în când, gentlemanul din povestea mea. Sunt 3 ferestre care dau spre curte la etajul 1, de desubt niciuna. Ferestrele stau mereu închise, dar sunt curate. Și apoi este un coș, din care în general iese fum, așa că cineva trebuie să locuiască acolo. Și cu toate acestea prea sigur nu-i, fiindcă e atâta îngrămădeală de case în jurul acelei curți, că e greu să spui unde se termină una și unde începe alta. Cei doi își continuară câtva timp plimbarea în tăcere. La un moment dat, domnul Utterson zise: Enfield, este bună regula aceea a dumitale. Da, așa cred și eu, răspunse Enfield. Dar cu toate acestea, urma avocatul, ceva tot aș vrea să te întreb. Care-i numele acelui om care a călcat copila în picioare? Făcu domnul Enfield. Nu văd niciun rău dacă ți-l spun. Se numea Hyde. Așa, făcu domnul Utterson. Și cam cum arăta? Nu e ușor de descris. E ceva curios cu înfățișarea lui. Are ceva neplăcut, ceva care te face să-l detești. N-am văzut în viața mea un om care să-mi inspire o asemenea repulsie. Și, totuși, nu prea știu de ce. Trebuie să aibă pe undeva o hibă. Îți dă o senzație puternică de anormal, deși n-aș putea indica un amănunt precis. E un om cu o înfățișare care iese din comun. Și totuși n-aș putea nimic deosebit numi. Nu, domnule, este un lucru care mă depășește. Nu sunt în stare să-l descriu. Și nu din lipsă de memorie, fiindcă pot afirma că în clipa asta îl văd limpede, de parcă l-aș avea în fața ochilor. Domnul Utterson mai merse iar o bucată de drum în tăcere și, după cum prea bine se vedea, sub povara unor gânduri. Ești sigur că a folosit o cheie?" întrebă în cele din urmă. Dragul meu!" făcu Enfield surprins din calea afară. Da, știu.
spuse Utterson. Știu că trebuie să pare ciudat. Fapt este că, dacă nu-ți cer numele celuilalt, este pentru că deja îl știu. Vezi, Richard, povestea dumitale a ajuns la destinația cuvenită. Dacă n-ai fost exact pe alocuri, ar fi bine să precizezi acum. Gândesc că ar fi trebuit să mă previi, răspunse celălalt un pic cam înciudat. Dar am fost vorba aceea de o exactitate maximă. Individul avea o cheie. Și ce este și mai și? O are și acum. L-am văzut de curând folosind-o. Nu-i nicio săptămână de atunci. Domnul Utterson oftă adânc, dar nu scoase niciun cuvânt. Și tânărul reluă. Uite încă o învățătură de minte că nu trebuie să sporovăiești. Mi-e rușine că am fost o gură spartă. Promitem că nu vom mai pomeni niciodată de chestia asta. Ți-o promit din toată inima, fu răspunsul avocatului. Uită mâna mea pentru confirmare, Richard. Capitolul 2. În căutarea domnului Hyde. În seara aceea, domnul Utterson s-a înapoiat foarte posomorât în apartamentul său de burlac și s-a așezat la cină fără niciun chef. Obiceiul lui de duminică era ca, după ce termină masa, să se așeze lângă foc, cu vreo carte de rugăciuni pe masa lui de lectură, până ce orologiul bisericii vecine bătea miezul nopții. Când sobru și cu inima împăcată, se ducea să se culce. Dar în acea seară, de îndată ce masa a fost strânsă, el luă o lumânare și se duse în biroul lui. Acolo, deschise dulapul unde păstra sub cheie hârtiile importante, scoase din cel mai tainic compartiment al acestuia un document, pe al cărui plic se găsea notat testamentul doctorului Jekyll, și cu fruntea înnegurată se apucă să-i cerceteze cu luarea minte conținutul. Testamentul era olograf. Notă. Olograf. Care este scris în întregime de mâna autorului și semnat de el însuși. Am închis nota. Domnul Utterson, deși se ocupa de el acum, refuzase și cea mai mică participare la redactarea testamentului. Acest document prevedea nu numai că, în cazul decesului lui Henry Jekyll, doctor în medicină, doctor în chimie, doctor în științe morale, membru al Societății Regale a Oamenilor de Știință, etc., toate bunurile sale urmau să treacă în mâinile prietenului și binefăcătorului său, Edward Hyde, ci și că, în caz de dispariție sau absență inexplicabilă timp de o perioadă care ar depăși 3 luni caracteristice, numitul Edward Hyde avea să intre în toate drepturile numitului Henry Jekyll, fără nicio altă întârziere și neavând nicio sarcină sau obligație, decât aceea de a plăti sume neînsemnate către membrii gospodăriei doctorului. Acest document stătea de multă vreme ca un spin în mintea avocatului. Îl supăra și ca om al legii, dar și ca adept al părților sănătoase și normale ale vieții, pentru care tot ce este arbitrar este lipsit de cuviință. Iar până acum necunoașterea domnului Hyde îi sporise indignarea. Acum, printr-o surprinzătoare schimbare, cunoașterea lui era cea care îl indigna în și mai mare măsură. Fusese destul de rău când numele acela nu era decât un nume, despre care el n-avea cum să afle mai mult. Cu atât mai rău era acum, când numele începuse să se acopere cu caracteristici detestabile și când din nestatornicele cețuri, care de atâta vreme îi stânjeniseră vederea, răsărea presimțirea subită și lămurită a unei prezențe demonice. Gândeam că și-a pierdut mințile, își spuse punând la loc în seif hârtia revoltătoare. Dar acum încep să mă tem că este pe cale de a-și pierde onoarea. Apoi stinse lumânarea, îmbrăcă o manta largă și porni în direcția scoarului Cavendish, acea citadelă a medicinei, unde își avea casa și își primea foarte numeroși pacienți prietenul său, renumitul doctor Lennion. Dacă mă poate lămuri cineva, acela este doar Lennion, gândi el.
Majordomul cel solemn îl cunoștea pe domnul Utterson și îl primi cu politețea cuvenită. Nu fu lăsat să aștepte, ci fu introdus direct în sufragerie, unde doctorul Lanyon ședea singur la un pahar cu vin. Acesta era un gentleman inimos, robust, îngrijit îmbrăcat și rumen la față, cu o chică de păr albită prematur și o purtare exuberantă și hotărâtă. De cum dădu ochii cu domnul Utterson, sări de pe scaun și ură bun venit, întinzându-i amândouă mâinile. Amabilitatea sa, așa era felul, părea oarecum teatrală, dar se întemeia pe sentimente sincere, căci cei doi erau vechi prieteni, vechi camarazi, și de școală și de colegiu, amândoi respectându-se temeinic, atât pe ei înșiși, cât și unul pe celălalt, și ceea ce nu totdeauna rezulta din cele de mai sus, bucurându-se fiecare din toată inima de tovărășia celuilalt. După ce schimbară câteva vorbe la întâmplare, avocatul aduse vorba despre subiectul care îl preocupa în chip atât de neplăcut. Lanyon, bănuiesc că tu și cu mine trebuie să fim cei mai vechi prieteni ai lui Henry Jekyll. Mi-ar plăcea să fim mai puțin vechi, chicotit doctorul Lanyon. Da, bănuiesc că noi suntem într-adevăr cei mai vechi prieteni ai lui. Și ce-i cu asta? Acum îl văd foarte rar. Zău? Se miră Utterson. Credeam că pe voi doi vă leagă niște preocupări comune. Ne-au legat, fu răspunsul. Dar de mai bine de 10 ani am început să-l găsesc prea fantezist pe Henry Jekyll. A pornit-o pe căi greșite. Vreau să zic, pe căi mentale greșite. Și cu toate că îi păstrez firește un anume interes, vorba aceea de dragul trecutului, îl văd și l-am văzut al naibii de puțin. Niște bazaconii atât de neștiințifice l-ar fi înstrăinat chiar și pe Demon de Pythias, adăugă doctorul, făcându-se dintr-o dată stacojiu la față. Notă. Pythias. Legendă grecească ce simbolizează loialitatea și încrederea într-o prietenie adevărată. Am închis nota. Această mică izbucnire de năduf îl ușură oarecum pe domnul Utterson. Au avut vreun diferend într-o chestie științifică, doar atât, își spuse, și nefiind pasionat de vreo știință, în afară de aceea a transferurilor legale de proprietate, mai gândi. Nu-i ceva mai grav decât atât. Îi lăsa amicului său câteva clipe în care să-și redobândească stăpânirea de sine, apoi dădu glas întrebării pe care venise să-i opună. Ai dat vreodată peste vreun protejat al lui, unul cu numele de Hyde? Hyde? Repetă Lanyon. Nu, n-am auzit niciodată de el, pe vremea când ne frecventam. La atâta se rezumau informațiile ce le putuse lua cu el avocatul, întors la patul său greoi și întunecat. El se tot frământă, până ce orele mici ale dimineții începură a crește. Fu o noapte prea puțin odihnitoare pentru cugetul său trudit și asediat de întrebări, bâșbâind într-un întuneric desăvârșit. Clopotele bisericii din apropierea locuinței domnului Utterson bătuseră ora 6, când el încă mai scruta problema. Mai înainte l-afectase numai pe plan intelectual, dar acum îi era angajată, sau mai bine zis îi era înrobită, și închipuirea. Pe când zăcea în camera cu draperiile trase, frământându-se în bezna nopții, povestea domnului Enfield îi se desfășură pe dinaintea ochilor minții, asemenea unui sul imprimat cu imagini luminoase. Contemplă o zonă întinsă, cu felinare care lumina orașul nocturn, apoi silueta unui bărbat care pășea zorit, apoi silueta unui copil care se dusese să cheme medicul și alerga înapoi spre casă. Și apoi aceștia doi se ciocneau și omul, asemenea unei forțe de neoprit, călcă în picioare copilul și trecu înainte, fără să-i pese de țipetele sale. Sau vedea o încăpere într-o casă bogată, unde prietenul său dormea, visând și zâmbind viselor sale,
Și apoi ușa acelei încăperi se deschidea, perdelele patului erau smulse în lături, cel care dormea era strigat pe nume și iată! Alături stătea unul care avea puterea asupra-i și chiar la ora aceasta el trebuie să se scoale și să-i urmeze porunca. Personajul din cele două scene îl obsedă pe avocat toată noaptea și dacă câteva clipe a țipi, fu doar pentru a-l vedea lunecând, hoțește, prin case cufundate în somn, sau înaintând și mai iute, tot mai iute, cu o iuțeală amețitoare, printre vastele labirinturi ale metropolei iluminate. Și la fiecare colț de stradă, strivind în picioare o copilă și lăsând-o în urmă țipând. Și totuși, personajul nu avea chip, după care să-l cunoască. Nici măcar în visurile sale nu avea chip. Nici măcar unul amăgitor, care să-i se mistuie în fața ochilor. Și astfel țâșni mintea avocatului și crescu repede o ciudat de puternică, aproape nemăsurată, curiozitate să vadă cu ochii lui trăsăturile domnului Hyde cel real. De-ar putea doar odată să dea ochii cu el. Gândea că s-ar limpezi misterul, sau poate chiar s-ar risipi, după cum se întâmplă de obicei cu lucrurile misterioase atunci când sunt cercetate temeinic. Poate că atunci ar apărea o explicație logică pentru strania preferință sau robie, numește-o cum vrei, a prietenului său și chiar pentru uluitoarea clauză din testamentul acestuia. Și cel puțin ar fi un chip ce merită să fie văzut. Chipul unui om în ale cărui măruintaie nu se ascundea nicio urmă de milă, un chip care era de ajuns să se arate pentru a stârni în sufletul unui om, atât de puțin sensibil ca Enfield, un stăruitor sentiment de aversiune. De atunci înainte, domnul Utterson începu să dea târcoale porții din străduța cu prăvălii. Dimineața, înainte de începerea orelor de lucru, la amiază, când negoțul era întoi, iar timpul prețios, noaptea, sub privirile încețoșate ce le arunca luna peste oraș. Sub toate luminile și la toate orele pustii sau aglomerate, avocatul putea fi găsit la postul ce își alesese. El fiind cel ce se ascunde, voi fi eu cel care caută. Și în cele din urmă răbdarea-i fu răsplătită. Era o noapte frumoasă, uscată, aerul geros, străzile lucioase, ca podeaua unei săli de bal, felinarele, neclintite de vreo adiere de vânt, închipuiau din lumini și umbre desene simetrice. Pe la ora 10, când prăvăliile s-au închis, strada rămăsese pustie și liniștită. În ciuda faptului că se auzea mugetul surd al Londrei, ce o învăluia din toate părțile. Zgomote mici străbăteau până departe. Zgomote menajere de prin case se auzeau lămurit, de fiecare parte a drumului, și zvonul apropierii oricărui trecător se deslușa cu mult timp înaintea apariției sale. Domnul Utterson stătea de câteva minute la postul lui când își dădu seama de apropierea unor pași ciudați, ușori. În cursul patrulărilor sale nocturne se obișnuise de mult cu modul bizar în care, din vastul murmur și vuiet al orașului, se desprindea limpede bocănitul pașilor unui singur om, încă foarte îndepărtat. Totuși, niciodată nu i-a trăsese atenția atât de puternic și de hotărât. Și cu o zdravănă și superstițioasă presimțire a reușitei, avocatul se retrase în gangul curții. Pașii se apropiară repede și se amplificară brusc, când ajunseră în dreptul străzii. Avocatul, privind de sub bolta gangului, putu curând să vadă cu ce fel de ins avea de-a face. Era mărunt de stat și îmbrăcat normal, iar înfățișarea lui, chiar de la distanța aceasta, fără să știe de ce, îi displăcu puternic domnului Utterson. Necunoscutul se îndreptă direct spre poartă, traversând strada și totodată scoase o cheie din buzunar, ca unul care se apropie de casă.
Domnul Utterson înaintă și l-a atinse pe umăr când trecu pe lângă el. Domnul Hyde, cred. Domnul Hyde dădu înapoi și îi se auzi ca un șuier răsuflarea tăiată. Dar spaima îi fu doar de o clipă și, deși nu-l privi în față pe avocat, îi răspunse destul de rece. Acesta mi-e numele, ce doriți? Vă văd intrând, replică avocatul. Sunt un vechi prieten al doctorului Jekyll, domnul Utterson din Gaunt Street. Trebuie să fi auzit dumneavoastră de numele meu. Și cum v-am văzut tocmai pe când intenționam să intru, m-am gândit că poate mi-ați dat drumul și mie înăuntru. Nu o să-l găsiți pe doctorul Jekyll, este plecat, răspunse domnul Hyde, vârând cheia în broască. Apoi, tot fără a ridica privirea, întrebă brusc. De unde mă cunoașteți? Dar dumneavoastră, ocoli domnul Utterson întrebarea, vreți să-mi faceți o favoare? Cu plăcere, răspunse celălalt, ce anume? Vreți să mă lăsați să vă văd fața? Întreba avocatul. Domnul Hyde păru să ezite. Apoi, ca la un gând subit, își întoarse fața cu un aer de sfidare. Și cei doi se priviră țintă câteva clipe. În felul acesta o să te recunosc data viitoare, s-ar putea să fie de folos. Da, răspunse domnul Hyde, nu e rău că ne-am întâlnit și, apropo, ar trebui să aveți adresa mea, și indică un număr de stradă în Soho. Doamne Dumnezeule, își zise Utterson, să se fi gândit și dânsul la testament? Firește, își păstră pentru sine gândurile și mărâi doar ceva în semn că luase notă de adresă. Și acum, de unde mă cunoașteți? Întrebă celălalt. După o descriere, fu răspunsul. A cui descriere? Avem prieteni comuni, spuse domnul Utterson. Prieteni comuni? Repetă Hyde cu o voce tăioasă. Cine sunt aceia? Jekyll, de exemplu, spuse avocatul. El nu v-ar fi spus niciodată, strigă domnul Hyde într-o izbucnire de mânie. N-aș fi crezut că o să mințiți. Ei, haide, spuse domnul Utterson, nu se cuvine să vorbiți așa. Dintr-un rânjet tumultos, celălalt izbucni într-un hohot sălbatic de râs și cu o iuțeală extraordinară în clipa următoare descuie ușa și dispăru înăuntrul casei. După ce îl părăsise domnul Hyde, avocatul rămase câtva timp locului, cuprins de îngrijorare. Apoi prinse a sui încet strada, oprindu-se cam la un pas, doi, și ducând mâna la frunte ca un om năucit. Problema pe care o răsucea el astfel, în timp ce mergea, intra în categoria celor ce rar se rezolvă. Domnul Hyde era palid și avea statura unui pitic. Dădea o impresie de diformitate, fără a vădi vreo anomalie, căreia să îi se fi putut spune într-un anume fel. Avea un surâs dezagreabil. Se purtase față de avocat cu un amestec brutal de sfială și cutezanță și vorbea cu o voce răgușită, șoptită, oarecum spartă. Toate aparențele erau puncte împotriva sa. Deși toate la oaltă, nu puteau explica dezgustul, aversiunea și teama nemai simțită vreodată cu care îl privea domnul Utterson. Trebuie să fie și altceva, își spuse el uluit. Mai este cu siguranță ceva, de aș putea găsi un nume. Doamne, iartă-mă, omul ăsta mai că nu pare o ființă omenească. Are ceva de troglodit, ăsta să fie cuvântul. Ori s-ar putea să fie vechea poveste cu doctorul Fell? Sau este numai iradierea unui suflet abominabil, care străbate astfel prin învelișul său de lut și îl metamorfozează? Asta e, cred, pentru că, vai, bietul meu vechi prieten Henry Jekyll, dacă am citit cândva pe un obraz semnătura satanei, pe obrazul noului tău prieten am citit-o.
După colțul străduței se ridicau alcătuind un scoar niște case vechi, arătoase, cu apartamente sau camere închiriate unor oameni de toate felurile și condițiile, gravori de hărți, arhitecți, avocați dubioși sau agenții unor întreprinderi obscure. Una dintre case, a doua după colț, era încă ocupată în întregime și la poarta acesteia ce afișa un aer falnic de bogăție și confort, deși acum cufundată în întuneric, cu excepția ferăstruicii în formă de evantai ce o domina, domnul Utterson se opri și bătu. Un servitor bine îmbrăcat, destul de vârstnic, deschise. "E acasă doctorul Jekyll, Paul?" întrebă avocatul. "Să văd, domnule Utterson," spuse Paul, introducând vizitatorul într-o sală vastă, confortabilă, cu plafonul jos, pardosită cu lespezi de piatră, încălzită în maniera unei case de țară, de flăcările strălucitoare ale unui cămin mare și mobilată cu dulapuri prețioase de stejar. "Vreți să așteptați aici, lângă foc, domnule, sau să vă aduc o lumină în sufragerie?" "Aici, mulțumesc," spuse avocatul, apropiindu-se și rezemându-se de policioara înaltă a căminului. Această sală, în care rămase acum singur, era o fantezie favorită de-a prietenului său, doctorul. Și însuși Utterson obișnuia să spună despre ea că era cea mai plăcută încăpere din Londra. Dar în seara asta îl copleșea urâtul. Chipul lui Hyde îi apăsa greu amintirea. Simțea, ceea ce lui Rari se întâmpla, o scârbă și un dezgust față de viață, și în această dispoziție mohorâtă îi se părea că citește o amenințare în pâlpâitul flăcărilor, pe luciul dulapurilor și în jocul agitat al umbrelor pe plafon. Se rușină de ușurarea ce o simți când se înapoie curând Paul, pentru a-l vesti că doctorul Jekyll nu era acasă. "Paul, l-am văzut pe domnul Hyde intrând prin vechea poartă a sălii de disecție," spuse vizitatorul. "E normal asta când doctorul Jekyll nu e acasă?" "Foarte normal, domnule," răspunse slujitorul. "Domnul Hyde are o cheie." "Paul, stăpânul dumitale pare să acorde multă încredere acestui tânăr," conchise visător avocatul. "Da, domnule, chiar așa," spuse Paul. "Toți avem poruncă să-i dăm ascultare." "Oare l-am întâlnit vreodată pe domnul Hyde?" întrebă Utterson. "O, nu, domnule. Dumnealui nu ia niciodată masa la noi," răspunse Paul, care conducea gospodăria doctorului. "De fapt, rare ori îl vedem în partea asta a casei. Vine și pleacă mai mult prin laborator." "Ei, noapte bună, Paul. Noapte bună, domnule Utterson." Și avocatul porni spre casă cu inima foarte grea. "Bietul Henry Jekyll," își spuse. "Părerea mea e că s-a împotmolit rău. A fost un zvăpăiat în tinerețe. E mult de atunci, desigur, dar legea divină nu cunoaște reguli și liniște. Da, asta trebuie să fie, stafia vreunui păcat vechi, cancerul vreunei rușini ascunse, pedeapsa care vine, pe de Claudo, ani mulți după ce amintirea a uitat, iar iubirea de sine a iertat greșeala." Notă. Pe de Claudo, din limba latină, înseamnă cu aproximație după faptă și răsplată. Am închis nota. Și avocatul, înspăimântat de acest gând, medită cu anxietate câtva timp la propriul său trecut, dibuind prin toate unghiurile amintirii de nu cumva vreo umbră de vechi păcat avea să țâșnească la lumină. Trecutul lui era destul de nevinovat. Puțini oameni își puteau citi filele vieții cu mai puțină teamă. Totuși fu umilit din calea afară de toate răutățile pe care le făcuse și iarăși înălțat la o sobră și temătoare gratitudine când se gândi la cele mai multe pe care fusese cât pe aci să le făptuiască și totuși le evitase. Și apoi, întorcându-se la subiectul său de mai înainte, întrevăzu o scânteie de nădejde. Domnișorul ăsta, Hyde, de-ar fi cercetat, gândi el, trebuie să aibă niște taine ale lui.
negre după cum îi e și înfățișarea. Taine, față de care și cele mai rele ale bietului Jekyll ar fi ca niște raze de soare. Lucrurile nu pot continua așa. Mă înfior când mă gândesc la creatura asta strecurându-se ca un hoț până la căpătâiul lui Henry. Bietul Henry, ce trezire și ce primejdie în situația asta, căci dacă acest Hyde bănuiește existența testamentului, s-ar putea să devină nerăbdător a moștenii. Da, trebuie să pun umărul la roată. Numai de m-ar lăsa Jekyll. Încă o dată, în mintea avocatului apărură limpede ca lumina zilei ciudatele clauze ale testamentului. Capitolul 3. Domnul Jekyll nu se simte în largul său. 2 săptămâni mai târziu, datorită unui noroc nemaipomenit, doctorul dădu una dintre plăcutele sale mese la vreo 5-6 prieteni apropiați, toți bărbați inteligenți, respectabili și toți prețuind un vin bun. Domnul Utterson făcu în așa fel încât să rămână la urmă după ce plecaseră ceilalți. Acesta nu era un obicei nou, ci unul care se petrecuse de nenumărate ori. Atunci când Utterson era agreat din plin. Gazdelor le plăcea să-l rețină pe avocatul sobru, atunci când cei cu inima ușoară și cu limba dezlegată erau gata să plece. Le plăcea să mai șadă puțin în tovărășia sa discretă, ca un exercițiu pentru singurătate, să-și potolească sufletele în tăcerea bogată a acestui om, după risipa și tensiunea veseliei. Doctorul Jekyll nu făcea excepție de la această regulă și cum ședea acum de cealaltă parte a focului, un bărbat de 50 de ani, impozant, bine făcut, cu fața netedă, poate cu o expresie bine ascunsă, dar cu toate semnele priceperii și bunătății, se putea vedea după atitudinea lui că nutrea pentru domnul Utterson o amiciție sinceră și caldă. Am vrut să-ți vorbesc, Jekyll, începu aspetele. Știi testamentul acela al tău? Un observator atent ar fi priceput că atinsese un subiect foarte neplăcut, deși doctorul îl primi cu voie bună. Bietul meu, Utterson, zise, ce ghinion să ai un client ca mine. N-am văzut în viața mea un om atât de dezolat cum ai fost tu de testamentul meu, afară doar de încuiatul ăla pedant de Lanyon, față de ceea ce numea el ereziile mele științifice. A, da, știu că este un tip de treabă. Degeaba te încrunți. Un tip excelent și mereu îmi propun să-l văd mai des. Dar cu toate acestea, tot un pedant încuiat este. Un meticulos ignorant și gălăgios. Niciodată nu m-a dezamăgit cineva mai mult ca Lanyon. Știi că n-am fost niciodată de acord, își urmă vorba Utterson, desconsiderând fără cruțare noul subiect. Cu testamentul meu? Da, desigur, știu asta, spuse doctorul nințel cam tăios. Mi-ai spus-o. Da, și ți-o spun din nou, continuă avocatul. Am aflat ceva despre tânărul Hyde. Fața largă și demnă a doctorului Jekyll păli, cu buze cu tot, și ochii se întunecară. Nu vreau să aud mai mult, spuse. E o problemă pe care credeam că ne-am înțeles să o abandonăm. Ceea ce am aflat e dezgustător, spuse Utterson. Nu poate schimba nimic. Nu înțelegi situația mea, ripostă doctorul cu un fel de incoerență în gesturi. Sunt într-o situație penibilă, Utterson, și foarte ciudată. Este una dintre acele împrejurări ce nu pot fi drese cu vorba. Jekyll, zise Utterson, mă cunoști, sunt un om de încredere. Deschide-ți sufletul cu toată încrederea. Eliberează-l de greutatea ce-l apasă. Sunt sigur că te pot scoate din impas. Bunul meu, Utterson, spuse doctorul, îmi dovedești marea ta bunătate și nu pot găsi cuvinte prin care să-ți mulțumesc. M-aș încrede în tine înaintea oricui pe lume, înaintea oricui în afară de mine însumi, de a-și putea alege. Dar, într-adevăr, nu este ce-ți imaginezi. Nu e chiar atât de rău și, doar ca să-ți liniștesc inima ta bună, îți voi spune un singur lucru. Oricând aș dori-o, mă pot descotorosi de Hyde. Îți dau cuvântul meu că e așa și îți mulțumesc încă o dată. Și am să mai adaug, Utterson, un cuvințel, pe care sunt convins că îl vei înțelege. Aceasta e o chestiune personală și te implor să o lași deoparte. Utterson reflectă un timp privind flăcările căminului. Nu mă îndoiesc că ai perfectă dreptate, spuse în cele din urmă, sculându-se în picioare. Ei,
Dar cum tot am atins această problemă, sper că pentru ultima oară, urmă doctorul, este un punct pe care aș dori să-l înțelegi. Nutresc într-adevăr un mare interes pentru domnul Hyde. Știu că l-ai văzut, mi-ai spus-o, și mă tem că a fost necuvincios. Eu însă ți-o repet, nutresc în mod sincer un foarte mare interes față de acest tânăr. Și dacă dispar, Utterson, doresc să-mi promiți că vei avea răbdare cu el și că îl vei face să intre în drepturile lui. Cred că ai face-o dacă ai ști tot și mi s-ar lua o povară de pe suflet dacă mi-ai promite. Nu pot să susțin că o să-l agrez vreodată, spuse avocatul. Nu asta-și cer, pledă Jekyll, punându-și mâna pe brațul celuilalt. Cer doar dreptate. Îți cer doar să-l ajuți de dragul meu, când nu voi mai fi. Utterson scoase cu greu un suspin, ce nu se lăsă stăpânit. Bine, spuse, îți promit. Capitolul 4. Cazul uciderii domnului Cariu. Aproape un an mai târziu, în luna octombrie, în data de 1800, Londra a fost zguduită de o crimă săvârșită cu o nemai întâlnită ferocitate și apărând încă și mai însemnată prin înalta poziție socială a victimei. Amănuntele erau puține și uluitoare. O slujnică, ce locuia singură într-o casă nu departe de râu, suise să se culce în odăița ei de la mansardă pe la ora 11 noaptea. Cu toate că mai târziu se lăsase ceața peste oraș, în prima parte a nopții nu era un nor pe cer și strada spre care dădea fereastra fetei era scăldată de lumina lunii pline. Se pare că fata avea o fire oarecum romantică, căci se așezase pe lavița, aflată chiar sub fereastră, și căzuse într-o adâncă visare. Niciodată, obișnuia ea să spună cu lacrimile șiroindu-i pe obraj, niciodată nu se simțise mai împăcată cu toți oamenii și nu gândise mai frumos despre lume. Și cum ședea ea așa, văzu un domn în vârstă cu o înfățișare plăcută și cu părul alb, apropiindu-se de-a lungul străzii, și un alt domn foarte scund, căruia la început îi dădu mai puțină atenție, înaintând în întâmpinarea lui. Când cei doi ajunseră destul de aproape pentru a-și putea vorbi, ceea ce se întâmplă chiar sub ochii fetei, domnul mai vârstnic făcu o plecăciune și se adresă celuilalt cu un fel de politețe încântătoare. Nu s-ar fi zis că motivul acostării era de mare importanță. De fapt, după gestul cu care domnul arăta într-o anumită direcție, se părea că doar întreba despre un anume drum, dar în timp ce vorbea, fața era luminată de lună. Și fetei îi plăcu să o privească. Părea să exprime o fire atât de nevinovată și de bună, ca din alte vremuri, dar și un amestec de superioritate, parcă izvorând dintr-o întemeiată mulțumire de sine. Îndată îi căzu privirea asupra celuilalt și fu surprinsă să-l recunoască pe un anume domn Hyde, care îl vizitase odată pe stăpânul ei și care îi inspirase un fel de silă. Avea în mână un baston solid cu care se juca, dar nu răspundea o vorbuliță și părea să asculte cu o nerăbdare abia stăpânită. Și apoi, dintr-o dată, izbucni într-o mânie aprinsă, bătea din picior, agita bastonul și, după cum descria fata scena, se purta ca un om ieșit din minți. Domnul cel bătrân se dădu un pas înapoi, cu aerul cuiva foarte surprins și nințeluș jignit. Și atunci domnul Hyde își ieși de tot din țâțâni și, izbindu-l cu bastonul, îl doborâ la pământ. Iar în clipa următoare, cu o furie de maimuță, se porni a-și călca victima în picioare, abătând asupra ei o grindină de lovituri, sub care se auzeau oasele zdrobindu-se. Îngrozită de ceea ce vedea și auzea, fata leșină. Era ora 2 din noapte când își reveni și chemă poliția. Ucigașul dispăruse de mult, însă victima zăcea într-adevăr în mijlocul drumului, incredibil de zdrobită. Bastonul cu care se săvârșise fapta, deși era dintr-un lemn rar, foarte tare și greu, se frânsese la mijloc sub forța acelei cruzimi fără sens,
iar una dintre jumătățile rupte se rostogolise până la rigola de scurgere din apropiere. Cealaltă, fără îndoială, fusese luată cu sine de către ucigaș. Asupra victimei se găsiseră o pungă cu bani și un ceas de aur, dar niciun fel de acte sau hârtii, în afara unui plic sigilat și timbrat ce era probabil pe cale să fie dus la poștă și care purta numele și adresa domnului Utterson. Plicul îi fu adus avocatului în dimineața următoare, mai înainte ca el să fi coborât din pat, și înainte de a-l vedea, când îi se comunicară împrejurările, el își mușcă buzele și luă o înfățișare gravă. Nu voi spune nimic până ce nu văd cadavrul, zise. Asta poate fi ceva foarte serios. Aveți bunătatea și așteptați până mă îmbrac. Și cu aceeași față gravă își înghiți zorit micul dejun și luă trăsura spre secția de poliție unde fusese transportat cadavrul. De cum intră în camera unde acesta se găsea depus, avocatul clătină din cap afirmativ. Da, zise, îl recunosc. Regret că trebuie să declar, dar este trupul neînsuflețit al domnului Danvers Carew. Doamne Dumnezeule, exclamă ofițerul de serviciu, e posibil? Iar în clipa următoare privirea ei se aprinse de ambiție profesională. Cazul ăsta o să facă mare vâlvă, spuse. Poate ne puteți ajuta dumneavoastră să punem mâna pe individ. Și descrise pe scurt ce văzuse fata, arătând și bastonul frânt. De cum auzise numele de Hyde, domnul Utterson tresărise îngrozit. Când i se mai înfățișă și bastonul, nu se mai putu îndoi. Așa frânt și distrus cum era, îl recunoscu ca fiind acela pe care îl dăruise el însuși lui Henry Jekyll cu mulți ani în urmă. Acest domn Hyde este o persoană mică de statură?" întrebă. De statură neobișnuit de scundă și cu o față foarte răutăcioasă, așa l-a descris fata," spuse polițistul. Domnul Utterson rămase pe gânduri, apoi își înălță capul. Dacă vreți să mă însoțiți, urcați-vă în trăsura mea. Cred că vă pot duce la casa lui." Se făcuse între timp aproape 9 dimineața și se lăsă întâia ceață de toamnă. Un imens zăbradnic cafeniu cuprindea cerul, dar vântul bătea necontenit și punea pe fugă cețurile năvălitoare, astfel încât, pe când trăsura înainta agale din stradă în stradă, domnul Utterson își plimbă ochii peste un număr uluitor de trepte și tonuri de penumbră. Aici domnea întunericul adânc de seară, luminat ca de o stranie vâlvătaie. Colo, pentru o clipă, ceața se spărgea pe de-a întregul și o rază rătăcită de soare străpungea vârtejurile de abur. Sinistrul cartier Soho, înfățișându-i se în aceste apariții schimbătoare, cu străzile noroioase și trecătorii săi dubioși și jerpeliți, cu felinarele lui care nu se stinseseră deloc sau fuseseră aprinse din nou pentru a combate această funerară invazie a beznei, părea în ochii avocatului asemenea unui oraș născut dintr-un coșmar. În plus, gândurile ce îi se perindau prin minte aveau coloritul cel mai întunecat și când își aruncă privirea spre însoțitorul său din trăsură, era conștient de faptul că acesta părea că e atins de o umbră a acelei terori față de lege și de reprezentanții legii, ce-i poate asalta uneori pe oamenii cei mai cinstiți. Când opri trăsura la adresa indicată, ceața se ridică puțin și arătă o stradă murdară, o cârciumă instalată cu un lux trivial, un prăpădit de birt franțuzesc, o dugheană în care se vindeau cu bucata mărunțișuri ieftine și zarzavaturi veștede, o droaie de copii zdrențăroși, chirciți pe lângă praguri și multe femei, de diferite naționalități, ieșind cu cheia în mână să-și ofere păhăruțul de dimineață. Iar în clipa următoare ceața se lăsă din nou, pământie, asupra acelui loc și îl despărți de aceste vecinătăți ticăloase.
Aici își avea căminul favoritul lui Henry Jekyll, un om care urma să moștenească un sfert de milion de lire sterline. O bătrână cu fața palidă și părul argintiu deschise ușa. Avea o figură rea, îndulcită de ipocrizie, însă manierele ei erau excelente. Da, spuse ea, acesta e apartamentul domnului Hyde, dar dânsul lipsește de acasă. A venit azi noapte foarte târziu, dar a plecat din nou după nicio oră. Nu era nimic curios în asta, avea obiceiuri aiurite și lipsea adesea. Ieri, de pildă, bătrâna îl revăzuse după o absență de 2 luni. Foarte bine, atunci dorim să vizităm apartamentul, spuse avocatul. Și când bătrâna încercă să protesteze, el adăugă: e mai bine să vă spun cine e dumnealui, inspectorul Newcomen de la Scotland Yard. O sclipire de bucurie răutăcioasă a apărut pe chipul femeii. A, exclamă, are încurcături? Ce-a făcut? Domnul Utterson și inspectorul schimbară o privire. S-ar zice că nu-i prea simpatizat, observă cel din urmă. Ei, acu, cucoană, te rog să ne dai drumul. Eu și dumnealui o să ne uităm nințel la cei pe aici. Din tot cuprinsul casei, care, exceptând prezența bătrânei, se dovedea pustie, domnul Hyde nu folosea decât vreo 2 camere, dar acestea erau mobilate cu lux și bun gust. O cămară era plină cu vinuri, tacâmurile erau de argint, lenjeria de masă elegantă, o pictură bună atârna pe perete, un dar, după cum presupunea Utterson, de la Henry Jekyll, care era un excelent cunoscător în materie, iar covoarele erau de mai multe stiluri și în culori plăcute. În clipa aceasta însă odăile vădeau toate semnele că recent și în mare grabă se cotrobăise prin ele. Pe podea zăceau haine cu buzunarele întoarse pe dos, sertare prevăzute cu un cuietor solide stăteau deschise și pe vatra căminului rămăsese un morman de cenușă, ca și cum s-ar fi ars multe hârtii. Din zgură și scrum, inspectorul dezgropă cotorul verde al unui carnet de cecuri, ce rezistase acțiunii focului. Cealaltă jumătate a bastonului fu găsită după ușă și, cum acest fapt îi confirmă din plin suspiciunile, polițistul se declară încântat. O vizită la bancă, unde se constatase că erau depuse câteva mii de lire sterline în creditul ucigașului, îi întregi satisfacția. Puteți să fiți sigur, domnule, îi spuse inspectorul domnului Utterson, îl am în mână. Pe semne că și-a pierdut capul, altfel n-ar fi lăsat bastonul și mai cu seamă n-ar fi ars carnetul de cecuri. Păi cum? Banul este lucrul cel mai important pentru un individ de teapă ăstuia. Nu ne rămâne altceva de făcut decât să-l așteptăm la bancă și să dăm drumul la anunțurile cu semnalmente. Această din urmă acțiune nu era totuși ușor de realizat, căci nu mulți se puteau număra printre cunoscuții apropiați ai domnului Hyde. De urma familiei sale nu se putea da nicăieri, nu fusese niciodată fotografiat. Puținii oameni care îl puteau descrie se contraziceau, așa cum se întâmplă de obicei cu observatorii obișnuiți. Asupra unui singur lucru erau de acord, și anume asupra neliniștitoarei senzații de diformitate nedeslușită cu care îi impresiona pe cei care îl priveau. Capitolul 5. Incidentul cu scrisoarea. Era după amiază târziu, când domnul Utterson ajunse în sfârșit în dreptul ușii doctorului Jekyll, unde Poole îi deschise imediat și, însoțindu-l apoi până la clădirea cunoscută drept sală de disecție, trecu pe lângă bucătărie și de-a lungul unei curți, ce fusese odată o grădină. Doctorul cumpărase casa de la moștenitorii unui chirurg faimos, propriile sale înclinări fiind însă mai curând spre chimie decât spre anatomie, el schimbase destinația corpului de casă din fundul grădinii. Pentru prima oară era primit avocatul în această parte a reședinței prietenului său, așa că se uita plin de curiozitate la clădirea urâtă, fără ferestre, și a avut o senzație oribilă privind în jurul în timp ce pășea prin amfiteatrul, în care odinioară se îngrămădiseră studenți sârguincioși și care acum era pustiu și tăcut. Mesele erau încărcate de aparatură chimică.
Podeaua era plină de paie și tixită cu lăzi, gata să fie împachetate. Lumina cobora tulbure prin cupola încetoșată. La celălalt capăt, un șir de trepte duceau spre o ușă acoperită cu postav roșu. Trecând prin aceasta, domnul Utterson fu în sfârșit introdus în cabinetul doctorului. Era o încăpere mare, cu dulapuri de sticlă așezate jur împrejur și mobilată, printre altele, cu o oglindă turnată, în care te puteai vedea pe de-a întregul, și cu un birou. Priveliștea o avea spre curte, prin 3 ferestre prăfuite, zăbrelite cu gratii de fier. Pe grătarul căminului jucau vâlvătăile focului, iar pe etajera de alături stătea o lampă aprinsă, fiindcă până și în interiorul caselor începuse a se face simțită negura de afară. Aici, doctorul Jekyll, cu înfățișarea unui bolnav de moarte, ședea ghemuit lângă foc. Nu se ridică să-și întâmpine oaspetele, ci întinzându-i o mână rece, își exprimă cu glas schimbat plăcerea de a-l vedea. Și acum spune-mi, întrebă domnul Utterson de îndată ce ieși Poole. Ai auzit știrea? Doctorul se înfioră. Striga un scoar, zise, i-am auzit din sufrageria mea. O vorbă numai, adăugă avocatul. Cariu îmi era client și tu de asemenea, vreau să știu ce să fac. N-ai fost cumva atât de nebun încât să-l ascunzi pe acel individ? Utterson, jur în fața lui Dumnezeu, strigă doctorul. Jur că nu-l voi mai vedea niciodată. Pe cinstea mea, mă leg față de tine că am terminat cu el pe lumea asta. S-a sfârșit totul. Și, de fapt, el n-are nevoie de ajutorul meu. Nu-l cunoști, așa cum îl cunosc eu. Este în siguranță, în totală siguranță. Ține minte ce-ți spun, nu se va mai auzi niciodată de el. Avocatul ascultă posomorât. Nu-i plăcea purtarea febrilă a prietenului său. Pari foarte sigur de el, spuse domnul Utterson. De dragul tău nădăjduiesc să ai dreptate. În cazul unui proces ar putea să apară și numele tău. Sunt absolut sigur de el, îi spuse Jekyll. Am această certitudine pe care nu o pot împărtăși nimănui. Dar există un punct în care m-ai putea sfătui. Am primit o scrisoare și acum șovăi dacă să o arăt poliției. Mi-ar plăcea să o las în mâinile tale, Utterson. Tu ai ști să iei o decizie înțeleaptă, sunt sigur de asta. Am atât de mare încredere în tine. Te tem probabil că ar putea duce la descoperirea lui? Întreba avocatul. Nu, răspunse doctorul. N-aș putea spune că îmi pasă ce va deveni Hyde. Am terminat cu el. Mă gândeam la propria mea reputație, pe care această chestie odioasă a cam periclitat-o. Utterson își rumegă ceva vreme gândurile. Era surprins de egoismul prietenului său și totodată ușurat. Bine, zise în cele din urmă, arată-mi scrisoarea. I-o arătă. Avea o scriere ciudată, cu litere înalte, și era semnată Edward Hyde. Acesta îi comunica destul de concis binefăcătorului său, doctorul Jekyll, pe care vreme îndelungată îl răsplătise atât de nedemn pentru marea generozitate, că nu trebuie să nutrească nicio îngrijorare în privința siguranței lui, deoarece el va avea mijloace de scăpare pe care se putea bizui cu siguranță. Avocatului îi plăcu destul de mult această scrisoare. Ea dădea intimității dintre cei doi un colorit mai onorabil decât se așteptase și se mustră pentru suspiciunile sale din trecut. Ai plicul?" întrebă. La Mars, fără să-mi dau seama," răspunse Jekyll. Dar n-avea nicio ștampilă poștală. Comunicarea asta a fost adusă de cineva. S o păstrez și să dorm liniștit?" întrebă Utterson. Aș dori să hotărăști în locul meu întru totul," suspină Jekyll. Am pierdut încrederea în mine însumi. Bine, am să mă gândesc, răspunse avocatul. Și acum încă ceva. Hyde a fost cel care a dictat termenii aceia din testament cu privire la dispariția ta? Doctorul păru cuprins de o criză de slăbiciune. Strânse buzele și dădu din cap. Știa asta, spuse Utterson. Avea intenția să te ucidă. Ți-a fost dat să scapi cu bine. Mi-a fost dat ceva cu mult mai important, fu replica solemnă a doctorului. Mi-a fost dată o lecție. O, doamne Utterson, ce lecție mi-a fost dată! Și-și acoperi o clipă fața cu mâinile. La ieșire, avocatul se opri și schimbă câteva cuvinte cu Poole. Ca să nu uit, zise, s-a adus azi o scrisoare. Cam cum arăta cel care a adus-o? Poole afirmă însă categoric că nu sosise nimic decât cu poșta și alea erau doar niște broșuri de reclamă, adăugă.
Această veste îl făcu pe Utterson să plece cu temerile sale înnoite. Evident că scrisoarea sosise prin poarta laboratorului. Era posibil, de fapt, ca ea să fi fost scrisă în cabinet, ori dacă așa stăteau lucrurile, trebuia altfel judecată și tratată cu mai multă băgare de seamă. Pe drum, puștii care vindeau ziare răgușiseră strigând: "Ediție specială! Uluitorul asasinat al unui membru al Parlamentului! Iată ferparul pentru unul dintre prietenii și clienții săi!" Și nu-și putea stăpâni o oarecare teamă ca nu cumva reputația altuia dintre ei să fie spulberată de vârtejul scandalului. Până la urmă era obligat să ia o hotărâre, ceea ce constituia o situație delicată. Deși obișnuit să se bizuie doar pe sine însuși, spera să primească un sfat. De-a dreptul nu-l pot avea, gândi el, dar poate că se va lăsa prins în plasă. Curând după aceea ședea de o parte a propriului său cămin, iar de cealaltă parte domnul Guest, primul său secretar. La mijloc, între ei și la o distanță de foc, precis și delicat calculată, o sticlă dintr-un anumit vin vechi care zăbovise îndelung, ferit de lumina soarelui, în subsolurile casei. Ceața încă mai dormita, legănându-se deasupra orașului parcă scufundat, în care felinarele scânteiau cu un licăr bonlav, stacojiu, asurzită și înăbușită de norii prăvăliți. Viața metropolei continua să se scurgă prin marile artere cu un vuie de vijelie, dar în odaia în care ședeau cei doi, lumina focului răspândea voioșie. În sticlă, fermenții se potoliseră de mult, coloritul imperial al licorii se îndulcise cu timpul, cum se estompează culoarea în vitraliile pictate. Dogoarea după amiezelor calde de toamnă în podgorile de pe coline era gata a se lăsa slobozită pentru a risipi pâclele Londrei. Pe nesimțite, încordarea avocatului se topea. Mai puține secrete ca față de Guest n-avea el față de nimeni, și nici cele câteva pe care a vrut să le păstreze nu era totdeauna sigur că izbutise să le țină ascunse. Guest fusese adesea în casa doctorului, trimis pentru chestiuni de afaceri. Îl cunoștea pe Poole. Era greu de presupus că nu auzise cât de familiar era Hyde în acea casă, doar el ar putea trage o concluzie. Nu era așadar nimerit ca el să vadă acea scrisoare care punea într-o lumină mai favorabilă acest mister? Cu atât mai mult cu cât Guest, fiind un pasionat cercetător și un arbitru în materie de grafologie, ar considera demersul firesc și amabil. El era în plus un om cu scaun la cap. N-ar putea citi un document atât de bizar fără să nu-i scape vreo observație, iar cu ajutorul acesteia se putea alege o cale de urmat. Tristă întâmplarea asta cu domnul Danvers, spuse Utterson. Da, domnule, într-adevăr. A provocat o mare emoție în opinia publică, răspunse Guest. Omul acela a fost desigur nebun. M-ar interesa să știu părerea dumitale în privința asta. Am aici un document scris de mâna lui. Asta rămâne doar între noi, fiindcă, de fapt, nu știu ce voi face cu hârtia asta. Este în cel mai bun caz o chestiune urâtă. Dar, iată, poftim. Este exact specialitatea dumitale, autograful unui ucigaș. Ochii lui Guest scânteiară, îndată ce se apucă să studieze pătimaș scrisoarea. Nu, domnule, zise, nebun nu e, dar este o scrisoare ciudată. Cel care a scris-o este în tot cazul ciudat, adăugă avocatul. Chiar atunci intră servitorul cu un bilet. Este de la domnul Jekyll, domnule, se informă funcționarul. Mi s-a părut cunoscut scrisul. Este ceva personal, domnule Utterson? Doar o invitație la cină. De ce? Vrei să o vezi? O clipă. Vă mulțumesc, domnule. Funcționarul puse alături cele două file de hârtie și le compară sârguincios conținutul. Mulțumesc, domnule, zise în cele din urmă, înapoiindu-le pe amândouă. Este un autograf foarte interesant. Urma o pauză în timpul căruia domnul Utterson se luptă cu sine. De ce le-ai comparat, Guest? Întrebă brusc. Domnule, răspunse funcționarul. Există între ele o asemănare curioasă. Cele două scrieri sunt identice în multe privințe. Doar aplecarea literelor diferă. Cam ciudat, spuse Utterson. E cum spuneți, cam ciudat, confirmă Guest. Eu unul n-aș vorbi despre scrisoarea asta, adăugă Utterson. Nu, domnule, făcu funcționarul, înțeleg. În seara aceea, de cum rămase singur, domnul Utterson încuie scrisoarea în seif, unde rămase de aici înainte. Cum, gândi el, Henry Jekyll
plastograf ca să-l apere pe un ucigaș și simți cum îi îngheață sângele în vine. Capitolul 6. Remarcabila întâmplare a doctorului Lanyon. Timpul trecea. Mii de livre au fost oferite drept recompensă, deoarece uciderea domnului Danvers Carew fusese resimțită drept o injurie publică. Domnul Hyde însă dispăruse din câmpul de observație al poliției, de parcă n-ar fi existat niciodată. Au fost dezgropate o mulțime de lucruri necunoscute și toate de proastă reputație. Ieșiră la iveală istorii despre cruzimea omului, precum și despre viața ticăloasă și violența acestuia, despre personajele stranii cu care se însoțise, despre antipatia ce părea a fi înconjurat cariera, dar despre locul unde se afla acum, nicio șoaptă. De când părăsise casa lui din Soho, în dimineața crimei, parcă se topise. Și treptat domnul Utterson începea să-și revină, să nu mai resimtă o atât de intensă neliniște și să fie mai împăcat în inima lui. Își spunea în gând că moartea domnului Danvers era mai mult decât compensată prin dispariția domnului Hyde. Acum că fusese înlăturată acea influență malignă, începu pentru doctorul Jekyll o nouă viață. Ieși din singurătatea în care se retrăsese, înnoi legăturile cu prietenii, redeveni oaspetele și anfitrionul lor și, după cum dintotdeauna fusese cunoscut pentru generozitatea sa, fu acum nu mai puțin remarcat pentru milostenia lui. Era activ, petrecea mult timp în aer liber, făcea fapte bune, chipul lui prinsese a se deschide și a se lumina ca din conștiința lăuntrică de a fi folositor și vreme de mai bine de 2 luni se bucură de liniște. În data de 8 ianuarie, Utterson cinase la doctor, la oaltă cu o mică adunare. Lanyon fusese și el invitat și ochii gazdei priviseră de la unul la celălalt ca pe vremuri, când cei 3 erau prieteni inseparabili. În data de 12 și apoi în 14 ale aceleiași luni, însă nu îi se mai deschisese avocatului ușa. Doctorul este obligat să stea în casă, spunea Paul, și nu poate vedea pe nimeni. În data de 15, Utterson încercă din nou și din nou fu refuzat. Cum se obișnuise în ultimele 2 luni să-și vadă prietenul aproape zilnic, revenirea acestei solitudini i-a apăsat sufletul. În a 5-a seară, îl chemă pe Guest să cineze cu ei, iar în a 6-a se duse să-l vadă pe doctorul Lanyon. Acolo cel puțin fu primit, dar când intră, rămase izbit de schimbarea ce se produsese între timp în înfățișarea doctorului. Îi era scrisă pe față, ușor de citit, sentința de moarte. Obrajii lui, altădată rumeni, păliseră. Se topise carnea pe el. Îi sporiseră vizibil chelia și vârsta. Și totuși, nu atât dovezile acestea ale unei rapide decăderi fizice îi atrăseseră avocatului atenția, cât o anumită expresie în privire și un anumit fel de a se purta, care păreau a mărturisi adânc refulata teroare. Nu era posibil ca doctorul să se teamă de moarte. Și totuși asta fu ispitit Utterson să bănuiască. Da, își zise, fiind medic, el trebuie să știe în ce stare este și că zilele îi sunt numărate, și această certitudine este mai mult decât poate suporta. Totuși, când Utterson îi spuse că arată rău, Lanyon se declară într-adevăr un om condamnat, dar afirma aceasta pe tonul cel mai ferm. Am avut un șoc, zise, și nu-mi voi reveni niciodată. E o chestiune de săptămâni. Da, viața a fost frumoasă, mi-a plăcut. Da, domnule, mai înainte îmi plăcea. Mă gândesc uneori că dacă am ști totul, am fi mai bucuroși să plecăm. Și Jekyll este bolnav, remarcă Utterson, tu l-ai văzut? Dar Lanyon se schimbă la față și ridică o mână tremurătoare. Nu vreau nici să-l văd, nici să mai aud vreodată de doctorul Jekyll, strigă cu un glas nesigur. Am terminat definitiv cu personajul ăsta și te-aș ruga să mă cruți de aici înainte de orice aluzie la unul pe care îl consider mort. Ei, cum așa? Protestă domnul Utterson. Apoi, după o tăcere destul de lungă, întrebă. Pot să fac ceva? Noi 3 suntem foarte vechi prieteni, Lanyon. Nu o să mai apucăm să ne facem alții. E iremediabil, răspunse Lanyon. Întreabă-l pe el. Nu vrea să mă vadă, făcu avocatul. Nu mă surprinde, fu răspunsul. Într-o zi, Utterson, când nu voi mai fi în viață, nu e exclus să afli totul despre asta. Eu nu-ți pot spune.
Iar până atunci, dacă ești capabil să stai aici și să vorbești cu mine despre alte lucruri, pentru numele lui Dumnezeu, stai și vorbește-mi. Dar dacă nu ești în stare să eviți subiectul ăsta blestemat, atunci du-te, fiindcă nu-l pot suporta. De îndată ce se întoarse acasă, Utterson se așeză să-i scrie lui Jekyll, plângându-se de excluderea sa și întrebându-se care era pricina nefericitei rupturi cu Lanyon. Ziua următoare i-a aduse un lung răspuns, formulat într-un vocabular pe alocuri patetic și cu un tâlc uneori întunecat, misterios. Cearta cu Lanyon era fără leac. Nu-i aduc nicio vină vechiului nostru prieten, scria doctorul Jekyll, dar îi împărtășesc părerea. Noi doi nu trebuie să ne mai întâlnim niciodată. Intenționez de aici înainte să duc o viață total izolată. Nu trebuie să te surprindă. Nici nu trebuie să te îndoiești de prietenia mea, dacă poarta casei mele va rămâne adesea închisă chiar și pentru tine. Trebuie să rabzi ca eu să-mi urmez propriul meu drum întunecat. Am atras asupra-mi o pedeapsă și o primejdie ce nu pot fi numite. Poate păcătuiesc ca nimeni altul, dar și sufăr ca nimeni altul. N-aș fi crezut că lumea aceasta să poată cuprinde suferințe și spaime atât de istovitoare. Iar tu, Utterson, poți face un singur lucru spre a-mi ușura destinul, să-mi respecti tăcerea. Utterson era uluit. Sumbra influența lui Hyde se retrăsese, doctorul se înapoiase la vechile sale îndatoriri și prietenii. Cu o săptămână în urmă îi surâdea perspectiva unei bătrâneți voioase și respectate. Și acum, într-o clipă, prietenia și seninătatea cugetului și tot conținutul vieții sale erau distruse. O schimbare atât de radicală și de neprevăzută arăta nebunie, dar dacă te gândeai la purtarea și la vorbele lui Lanyon, trebuie să fie existat și un temei mai adânc pentru acestea. O săptămână mai târziu, doctorul Lanyon căzu la pat și în ceva mai puțin de 2 săptămâni muri. În seara de după mormântare, la care asistase adânc îndurerat, Utterson își încuie ușa biroului și, așezându-se acolo la lumina unei lumânări, scoase de la locul de păstrare și își puse în față un plic cu adresa scrisă de mâna prietenului său mort și purtând pecetea acestuia. Strict personal, a se preda doar în mâinile lui G. Utterson, iar în cazul decesului acestuia să fie distrusă fără a fi citită. Aceasta era inscripția, subliniată enfatic, pe care o purta plicul, iar avocatul se temea să ia cunoștință de conținutul lui. Am îngropat azi un prieten, gândi el. Dacă asta mă va face cumva să mai pierd unul. Apoi își consideră teama drept lipsită de loialitate și rupse sigiliul. Înăuntru era alt plic, de asemenea sigilat și prevăzut cu însemnarea: a nu se deschide până la moartea sau dispariția doctorului Henry Jekyll. Lui Utterson nu-i venea să-și creadă ochilor. Da, dispariție, sta scris și aici, ca și în testamentul acela nebunesc, pe care de mult îl restituise autorului său. Iată aici din nou ideea de dispariție alăturată numelui lui Henry Jekyll. Dar în testament ideea asta răsărise din sugestia sinistră a acelui Hyde. Era introdusă acolo cu un scop foarte limpede și odios. Scrisă însă de mâna lui Lanyon, ce putea însemna? Asupra executorului voinței celui decedat se abătu o mare ispită, de a desconsidera interdicția și de a se cufunda de îndată în adâncul acelor mistere. Dar onoarea profesională și credința față de prietenul său dispărut erau obligații severe, așa că pachetul fu lăsat să doarmă în colțul cel mai adânc al seifului său particular. Una este să-ți strivești curiozitatea, alta este să o domini. Ne este permis să ne îndoim că Utterson, începând din acea zi, mai râvnea la fel de mult ca mai înainte să se întâlnească cu prietenul său rămas în viață. Se gândea la el cu bunătate și milă, dar și cu neliniște și teamă. Încercă să-l vadă, dar simți parcă o ușurare când nu fu primit. Prefera poate în inima lui să vorbească din prag cu Paul, înconjurat de atmosfera și de zgomotele orașului, mai degrabă decât să intre în acea casă a înrobirii voluntare și să încerce asta de vorbă cu incurabilul izolat. Paul, de fapt, nu prea avea de comunicat noutăți plăcute. Doctorul se părea că acum mai mult ca oricând se închidea în cabinetul din laborator, unde uneori chiar și dormea. Era deprimat, devenise foarte tăcut, nu citea. Cugetul său părea apăsat de ceva.
Utterson se obișnui într-atâta cu monotonia acestor știri, încât încetul cu încetul începu să își rărească vizitele. Capitolul 7. Incidentul de la fereastră. Se întâmplă ca în duminica în care domnul Utterson își făcea obișnuita plimbare cu domnul Enfield, drumul lor să treacă din nou prin străduța lăturalnică și amândoi, când ajunseră în dreptul ușii, se opriră spre a o privi. Ei bine, spuse Enfield, cel puțin acum s-a terminat cu istoria aceea. Nu o să-l mai vedem niciodată pe domnul Hyde. Sper că nu, răspunse Utterson. Ți-am spus oare că l-am văzut și eu odată și am avut și eu sentimentul de repulsie de care îmi vorbei? Era imposibil să-l vezi și să n-ai acest sentiment, replică Enfield. Apropo, ce nătânc trebuie să mă fi crezut pentru că nu-mi dădeam seama că aici este o intrare dosnică spre casa doctorului Jekyll. Când în sfârșit am descoperit-o, tot dumitale ți se datora în parte acest lucru. Așa, ai descoperit asta?" făcu Utterson. Ei, atunci am putea să intrăm în curte și să ne aruncăm privirea spre ferestrele lui. Ca să-ți spun drept, sunt neliniștit în privința bietului Jekyll și simt că s-ar putea să-i facă bine prezența unui prieten, chiar de afară. Curtea era rece și cam umedă și cotropită de o penumbră timpurie, deși, din tăriile lui, cerul radia încă lumina asfințitului. Dintre cele 3 ferestre, cea din mijloc era pe jumătate deschisă, șezând foarte aproape de ea, ca să ia aer, Utterson îl văzu pe doctorul Jekyll, pe al cărui chip se deslușea o expresie de infinită tristețe, asemenea unui captiv nemângâiat. Cum? Tu ești Jekyll?" exclama Utterson. Sper că te simți mai bine." Am luat-o la vale rău, Utterson," răspunse amărât doctorul. Rău de tot. Din fericire nu o să dureze mult." Stai prea mult în casă," spuse avocatul. Ar trebui să mai ieși să-ți mai stimulezi circulația, ca mine și Enfield. Faceți cunoștință. Vărul meu, domnul Enfield, doctorul Jekyll. Hai, ia-ți pălăria și vino să dăm repede o raită împreună." Ești foarte drăguț," suspina celălalt. Mi-ar plăcea mult, dar nu, este cu totul imposibil, nu îndrăznesc. Sunt însă cu adevărat foarte bucuros că te văd, Utterson. E într-adevăr o mare plăcere pentru mine. Te-aș pofti înăuntru, împreună cu domnul Enfield, dar locul unde mă aflu este total nepotrivit." Ei atunci, răspunse avocatul cu o amicală îngăduință, tot ce avem mai bun de făcut este să rămânem noi jos și să stăm de vorbă cu tine de aici. Tocmai asta mă gândeam și eu să îndrăznesc a vă propune, răspunse doctorul cu un zâmbet. Dar abia spusese aceste cuvinte că surâsul îi se șterse de pe față și urmă o asemenea expresie de abjectă groază și disperare încât celor 2 bărbați de jos le îngheță sângele în vine. N-o văzură decât timp de o clipă, căci fereastra fu imediat închisă cu violență, dar clipa aceea fusese de ajuns. Întoarseră capul și părăsiră curtea fără o vorbă. Tot în tăcere traversară și ulicioara și, abia când ajunseră într-o stradă din vecinătate, unde chiar și duminica domnea oarecare viață, domnul Utterson își întoarse în sfârșit fața și se uită la însoțitorul lui. Erau amândoi palizi și în ochii amândorura se oglindea aceeași oroare. Doamne, iartă-ne, Doamne! Iartă-ne, rosti domnul Utterson. Dar domnul Enfield doar clătină din cap foarte grav și merse înainte în tăcere. Capitolul 8. Ultima noapte. Domnul Utterson ședea lângă foc, într-o seară, după cină, când a avut surpriza să primească vizita lui Paul. Dumnezeule mare, Paul, ce te aduce la mine?" exclamă, și apoi, privindu-l o secundă, adăugă. Ce-i cu dumneata? Ce anume te tulbură? Doctorul e bolnav?" Domnule Utterson," spuse omul, se petrece ceva rău." Ia loc și uită un pahar cu vin," îl îndemna avocatul. Așa, acum spune-mi pendelete ce anume dorești." Dumneavoastră, domnule, cunoașteți obiceiurile domnului doctor. Știți cum se încuie să nu-l vadă nimeni." Ei, acum iar s-a încuiat în cabinet și mie nu-mi place treaba asta, domnule. Pe viața mea vă jur că nu-mi place, domnule Utterson. Domnule, mi-e frică, zău." Ei și dumneata, omule, făcu avocatul, spune lămurit, de ce anume ți-e frică?" De o săptămână încoace mi-e frică," replică Paul, care trecea cu îndărănicie peste cererea de lămurire și nu mai pot să rabd. Înfățișarea omului era o mărturie pentru ceea ce spunea. Toată purtarea lui se schimbase neplăcut
și, afară de clipa în care îi anunțase avocatului la început spaima sa, nu-l privise odată în față. Chiar și acum stătea cu paharul de vin neatins pe genunchi, cu ochii îndreptați spre un colț al podelei. Nu mai pot să rabd, repeta. Bine, bine, Pul, căută să-l liniștească avocatul. Văd și eu că ai un motiv serios. Îmi dau seama că este ceva în neregulă, ceva important. Încearcă să-mi spui ce anume este. Cred că s-a întâmplat o ticăloșie, spuse Pul cu glas sugrumat. O ticăloșie? Exclama avocatul destul de speriat și cam nervos. Ce ticăloșie? Ce vrei să zici, omule? Nu îndrăznesc, domnule, fu răspunsul, dar n-ați vrea să veniți cu mine și să vedeți chiar dumneavoastră? Singurul răspuns al domnului Utterson fu acela că se ridică și se duse să-și ia mantaua lui largă. Observă însă cu mirare ușurarea ce apăruse pe fața majordomului și poate, cu nu mai puțină uimire, faptul că vinul rămăsese tot neatins, când Pul pusese paharul jos pentru a-l urma. Era o noapte de martie potrivită cu anotimpul, pustie, rece, cu o lună palidă, zăcând răsturnată pe spate, de parcă ar fi îmbrâncit-o vântul, și în preajmă-i zburând străvezii zdrențe de valuri diafane. Vântul îngăduia a nevoie vorba și isca pete sângerii în obraj. În plus, părea să fi măturat de trecător străzile neobișnuit de goale. Domnul Utterson gândi că niciodată nu văzuse acest cartier al Londrei atât de pustiu. I-ar fi plăcut să nu fie așa. Niciodată în viața sa nu fusese conștient de o atât de ascuțită dorință de a-și vedea și simți aproape semenii, căci oricât se lupta, îi strivea sufletul apăsătoarea presimțirea unui dezastru. Când ajunseră în scoarul cotropit de vânt și de praf, arborii subțiri ai grădinii se zbăteau, biciuind gratiile de fier. Pul, care tot timpul mersese cu un pas doi înainte, acum se retrase spre mijlocul pavajului și, în ciuda frigului mușcător, scosese de pe cap pălăria și o batistă roșie din buzunar și își ștersese fruntea. Dar oricât se grăbise să ajungă, nu transpirația oboselii și-o ștergea, ci sudoarea unei spaime chinuitoare, care îl înnăbușea, căci fața era lividă, iar glasul sună aspru și sacadat când vorbi. Iată, domnule, spuse, am ajuns și deie Domnul să nu fie nimic rău. Amin, Pul, rosti avocatul. Pe urmă, servitorul bătu cu fereală. Poarta se deschise din lanț și o voce întrebă dinăuntru. Dumneata ești Pul? N-avea teamă, răspunse Pul. Deschide poarta. Când intrară în holul casei, îl găsi luminat din plin. Focul ardea și el, cu vâlvătăi mari, iar în jurul căminului stăteau îngrămădiți la oaltă ca un cârd de oi, toți servitorii, bărbați și femei. La vederea domnului Utterson, fata din casă izbucni într-un plâns isteric, cu sughițuri, iar bucătăreasa strigă, Slavă Domnului, a venit domnul Utterson! Năvăli spre el de parcă ar fi vrut să-l ia în brațe. Cum? Ce-i asta? Ce căutați cu toți aici? Rosti șocat avocatul. Foarte necuvincios, foarte nepotrivit. Stăpânului vostru cred că nu i-ar plăcea de fel. Tuturor le este frică, spuse Pul. Urmă o tăcere deplină, neprotestând niciunul, doar plânsul fetei din casă spori, dând în hohote zgomotoase. Țineți gura, se răsti la ea Pul, cu o sălbăticie în glas care arătă cât de zdruncinați erau și lui nervii. Într-adevăr, când se întețiseră atât de brusc vaietele fetei, toți tresăriră, uitându-se spre ușa interioară și pe chipurile lor se zugrăvise o așteptare înspăimântată. Și acum, adu-mi o lumânare, continuă majordomul adresându-se unuia din servitori, și o să facem treaba asta de îndată. Apoi îl rugă pe domnul Utterson să-l urmeze și călăuzi șirul spre grădina din spate. Acum, domnule, spuse, pășiți încoace cât puteți de ușurel, vreau să auziți și dumneavoastră, dar să nu vă audă dinăuntru. Și ascultați-mă, domnule, dacă mai știi, vă spune cumva să intrați acolo, să nu vă duceți. Domnul Utterson, la auzul acestor cuvinte neașteptate, simți cum îi zvâgnesc atât de tare nervii, încât mai să-și piardă cumpătul.
dar își adună iarăși curajul și îl urmă pe majordom în clădirea laboratorului, trecând prin sala de disecție, cu lăzile și sticlele îngrămădite până la piciorul scării. Aici Pul îi făcu semn să stea deoparte și să asculte, în timp ce el însuși, punând jos lumânarea și făcând apel, după cum prea bine se vedea, la toată puterea ce i-o dădea hotărârea lui, sui scările și cu o mână cam nesigură bătu în postavul roșu al ușii cabinetului. Domnul Utterson, domnule, dorește să vă vadă, strigă, totodată făcându-i iarăși avocatului semne suflețite ca să-și ascută urechea. O voce răspunse dinăuntru pe un ton jalnic. Spune-i că nu pot să văd pe nimeni. Bine, domnule, zise Pul cu un fel de triumf în glas. Apoi își ridică ea lumânarea și îl conduse pe domnul Utterson îndărât, străbătând curtea până în bucătăria mare, unde focul era stins și pe dușumea foiau gândacii. Domnule, spuse privindu-l în ochi pe domnul Utterson, a fost acesta glasul stăpânului meu? Părea tare schimbat, îi răspunse foarte palid avocatul, întorcându-i privirea. Schimbat? Da, așa e, cred și eu, spuse majordomul. Am trăit timp de 20 de ani în casa acestui om și să nu-i cunosc glasul? Nu, domnule, stăpânului meu i s-a făcut de petrecanie și asta încă de acum 8 zile, când l-am auzit noi strigând, Doamne Dumnezeule! Întrebarea este, cine poate fi acolo înăuntru în locul lui și de ce stă acolo? Este o istorie foarte stranie, Pul, este o istorie îngrozitoare, spuse domnul Utterson mușcându-și degetele. Să presupunem că ar fi așa cum zici dumneata, să presupunem că doctorul Jekyll ar fi fost, că ar fi asasinat. Ce-l putea face pe asasin să rămână aici? Asta nu stă în picioare, rațiunea nu poate accepta așa ceva. Ah, domnule Utterson, greu vă mai dați bătut, dar eu tot o să vă fac să credeți, zise Pul. Toată săptămâna trecută, trebuie să știți și asta, omul, sau ce naiba o fi, care stă acolo înăuntru în cabinet, s-a tot văitat zi și noapte, după nu știu ce soi de doctorie, care nu se poate găsi să-i fie pe plac. Ăsta era un obicei de-al stăpânului meu, câteodată așa făcea, scria ce dorea pe o foaie de hârtie și o arunca pe scară. În săptămâna care a trecut n-am văzut decât hârtii de astea, iar ușa închisă. Până și mâncarea ce o aduceam la orele de masă era lăsată acolo, până îi venea la socoteală să o ia înăuntru pe furiș, când nu-l vedea nimeni. Așa, domnule, în fiecare zi și de 2-3 ori pe zi, am tot găsit ordine și plângeri și am tot fost trimis în mare grabă pe la toate depozitele de farmacie din oraș. Și ori de câte ori aduceam leacul ăla, iar găseam câte o hârtie care îmi poruncea ca să-l duc înapoi, că nu e curat, și iar altă comandă la altă firmă. Se pare, domnule, că are neapărat nevoie de leacul ăla, că nu poate trăi fără el. Ai vreuna dintre hârtiile acelea?" întrebă domnul Utterson. Pul se căută în buzunar și scoase un bilet mototolit pe care avocatul, aplecându-se mai aproape de lumânare, îl cercetă cu luarea minte. Conținutul acelui bilet era următorul. Doctorul Jekyll prezintă complimentele sale domnilor Mau și îi asigură că ultima mostră trimisă este impură și total ineficace pentru scopul său actual. În anul 1800, domnul Dr. Jekyll și-a procurat o cantitate destul de mare de la domnii Mau. Îi roagă acum căuta cu cea mai mare atenție și, în cazul că le-a mai rămas ceva din calitatea inițială, să îi se trimită imediat. Nu trebuie ținut seama de cheltuieli. Procurarea aceleiași calități este pentru doctorul Jekyll de o importanță cum nu se poate mai mare. Până aici, cuprinsul scrisorii fusese destul de normal, dar iată acum, condeiul scăpase brusc de sub control și o luase razna, lăsând frâu liber emoției celui ce scria. Pentru numele lui Dumnezeu, adăugase, găsiți-mi din cea veche. E ciudat biletul ăsta, spuse domnul Utterson, apoi urmă cu severitate. Și cum se face că l-ai în mână deschis? Vânzătorul de la depozitul Mau s-a mâniat rău și mi l-a zvârlit îndărât ca pe un gunoi, explică Pul. Este, fără nicio îndoială, scrierea doctorului, știi asta? Își încheie avocatul reflexiile.
Și mie tot așa mi s-a părut, răspunse servitorul destul de posac. Apoi îi spuse cu alt glas. Dar ce-ar face scrierea, zise, l-am văzut. L-ai văzut? Repetă Utterson. Ei! Asta e, făcu Paul. Uitați-vă cum a fost. Am intrat fără veste în laborator dinspre grădină și pe semne se strecurase afară să vadă dacă i s-a adus doctoria sau cine știe de ce. Ușa cabinetului era deschisă și iată-l colo, tocmai în capătul scării, scotocind printre lăzi. Când am intrat eu, și-a ridicat ochii, a scos un fel de țipăt și a zbughit-o pe scări în sus spre cabinet. Doar o clipă l-am văzut și mi s-a făcut părul măciucă. Domnule, dacă acela a fost stăpânul meu, atunci de ce avea o mască pe obraz? Dacă el a fost stăpânul meu, de ce a chițăit ca un guzgan și a fugit de mine? L-am slujit timp destul de îndelungat și apoi... Omul se opri și își trecu mâna peste obraz. Astea sunt toate niște întâmplări foarte stranii, spuse domnul Utterson, dar cred că începe să-mi mijească o lumină. Asupra stăpânului dumitale Pul s-a abătut, vezi bine, una dintre acele boli care îl canonesc și îl deformează pe bonlav. Așa se explică, după câte îmi pot da eu seama, schimbarea glasului și masca și faptul că șocolește prietenii. Așa și înfrigurarea lui să găsească acel medicament în care bietul de el și-a pus ultima nădejde de a se lecui. De-e, domnul, să nu se amăgească. Asta e explicația mea. E destul de tristă, Paul, dar e îngrozitor să te gândești la una ca asta. Dar explicația asta e limpede și firească, este dintr-o bucată și ne scapă de orice temeri năstrușnice. Domnule, spuse majordomul urcându-i se în obraz o paloare străpunsă de pete sângerii, ființa aceea nu era stăpânul meu. Ăsta e adevărul. Aruncă o privire de jur împrejurul său și prinse a vorbi în șoaptă. Stăpânul meu e un om înalt, bine făcut, și acela era ca un pitic. Utterson încercă să protesteze. O, domnule, strigă Pul, dumneavoastră credeți că eu nu-mi cunosc stăpânul după 20 de ani? Credeți că nu-i știu capul în ușa cabinetului, unde îl vedeam în fiecare dimineață? Nu, domnule, mogâldeața aia cu mască nu era nici de cum doctorul Jekyll. Dumnezeu știe ce e, dar doctorul Jekyll n-a putut fi și în inima mea eu cred că s-a înfăptuit un omor. Pul, răspunse avocatul, dacă dumneata spui una ca asta, este de datoria mea să fac orice ca să ne încredințăm. Oricât de mult aș dori să crud sentimentele stăpânului dumitale, oricât mă uluiește biletul ăsta, care pare a dovedi că el este încă în viață, voi considera de datoria mea să sparg această ușă. Ei, așa da, asta zic și eu că e o vorbă cu minte, strigă majordomul. Și acum a doua întrebare, încheie Utterson. Cine are să facă treaba asta? Păi dumneavoastră și cu mine, fu răspunsul neînfricat. Foarte bine spus, rosti avocatul, și orice o fi să iasă de aici, voi avea grijă ca să nu tragi dumneata ponoasele. E un topor în amfiteatru, continuă Pul, iar dumneavoastră puteți lua vătraiul ăsta de la soba bucătăriei. Avocatul lua acea unealtă rudimentară și foarte grea și o cumpăni în mâini. Știi, Pul? Zise ridicând ochii, că dumneata și cu mine suntem pe cale să ne băgăm într-o situație cam primejdioasă? Cred și eu, domnule, mai e vorbă, răspunse omul. Ei bine, atunci să vorbim deschis unul cu altul, spuse celălalt. Amândoi gândim mai mult decât am spus. Să vorbim acum pe șleau. Figura aceea mascată pe care ai văzut-o dumneata, ai recunoscut-o? De, domnule, a fugit așa de repede și era așa de gheboșată arătarea aceea că n-aș putea să jur, răspunse domnul Pul. Sau vreți să mă întrebați de-o fi fost cumva domnul Hyde? Ei bine, da, așa cred eu, că el a fost. Vedeți, avea cam aceea statură și tot același fel iute și furiș de a se mișca. Și apoi, cine altul ar fi putut intra pe ușa laboratorului? N-ați uitat, domnule, că pe vremea omorului el tot mai avea cheia la dânsul? Da, asta nu e tot. Nu știu, domnule, dacă l-ați întâlnit vreodată pe acest domn Hyde. Da, spuse avocatul. Am și vorbit odată cu dânsul. Atunci trebuie să știți, cum știm și noi ăștelalți, că avea ceva ciudat, domnul ăsta. Ceva care parcă te făcea să dai înapoi.
Nu prea știu cum să spun, domnule, doar atâta, că simțeai așa ca un junghi rece, subțire, prin măduva oaselor când îl vedeai. Mărturisesc că și eu am simțit cam așa ceva, a recunoscut domnul Utterson. Chiar așa, domnule, întări Pul. Ei, și când mogâldeața aia mascată a sărit ca o maimuță dintre lăzile cu chimicale și a zbughit-o în cabinet, mi-a trecut un fior de gheață prin șira spinării. Ei, da, știu și eu că asta nu e o dovadă, domnule Utterson, atâta carte am învățat și eu, dar omul mai și simte cum stau lucrurile. Și eu vă dau cuvântul meu cu mâna pe Evanghelie că era domnul Hyde. Așa, așa, făcu avocatul. Temerile mele tot într-acolo înclină. Da, da, răul și păcatul mă tem că au stat la temelia legăturii ăsteia. La rău și la păcat era sigur că avea să ducă. Da, într-adevăr, te cred. Cred că bietul Henry a fost ucis și mai cred că ucigașul său, pentru care motiv numai Dumnezeu știe, tot mai stă la pândă, ascuns în camera victimei lui. Bine, la răzbunare să ne fie gândul. Cheamă-l pe Bradshaw. Valetul se prezentă foarte palid și nervos. Stăpânește-te, Bradshaw, îl îndemnă avocatul. Știu că așteptarea asta înfricoșată vă apasă pe toți, dar acum intenția noastră este să-i punem capăt. Pul, aici de față și cu mine vom intra cu forța în cabinet. Dacă totul e în ordine, am eu umerii destul de puternici încât să pot suporta toată vina. Între timp, pentru cazul că într-adevăr ceva nu e în regulă sau că vreun răufăcător oarecare ar voi să scape prin dos, dumneata și cu băiatul care ți-e de ajutor trebuie să vă duceți după colț, cu niște bâte zdravene și să stați de strajă la poarta laboratorului. Vă dau răgați 10 minute ca să ajungeți la posturile voastre. După ce plecă Bradshaw, avocatul se uită la ceas. Ei, și acum, Pul, să ne pregătim de treabă, zise, și cu vătraiul la subsoare o luă înainte spre curte. Aburii ceții înghițiseră luna și întunericul se lăsase pe de-a întregul. Vântul, răzbătând în acest hău dintre ziduri, doar cu câte o pală sau câte un sfișchi de curent, făcea să pâlpâie în jurul lor lumina lumânării. Ajunseră în adăpostul amfiteatrului, unde se așezară tăcuți să aștepte. În jurul lor, din toate părțile, freamătul Londrei vibra în surdină, cu un bâzâit solemn, dar mai aproape, tăcerea era întreruptă numai de zgomotul unor pași umblând de colo până colo pe podeaua cabinetului. Uite, așa umblă toată ziua, domnule, șopti Pul. Da, și aproape toată noaptea. Iar când sosește o mostră nouă de la farmacie, stă locului. Vai, numai o conștiință bonlavă poate cu atâta vrăjmășie să alunge odihna. Of, domnule, în fiecare pas e sânge vărsat cu ticăloșie. Dar, ia, mai ascultați nițel mai de aproape, ascultați cu luarea minte. Spuneți și dumneavoastră, domnule Utterson, e ăsta pasul doctorului? Cu tot ritmul lor rar, pașii călcau ușor și ciudat, cu un fel de balans. Era ceva cu totul deosebit de pasul greu și scârțâit al lui Henry Jekyll. Utterson oftă. Altceva se mai aude? Întrebă. Pul dădu din cap. Odată spuse. Odată l-am auzit plângând. Plângând? Cum asta? Exclama avocatul cu un brusc fior de groază. Plângea ca o femeie, ori ca un suflet pierdut, spuse majordomul. Am plecat de aici cu o greutate în inimă, parcă îmi venea și mie să plâng. Dar cum cele 10 minute mai că se scurseseră, Pul dezgropă toporul dintr-o grămadă de talaș. Lumânarea fu așezată pe masa cea mai apropiată spre a le ilumina atacul. Se apropiară, ținându-și suflarea, de locul unde acel pas neastâmpărat tot mai umbla în sus și în jos, în sus și în jos, în liniștea nopții. Jekyll! Strigă Utterson cu glas tare. Vreau să te văd! Stătu o clipă, dar niciun răspuns nu veni. Te avertizez cinstit, ni s-au stârnit bănuieli și trebuie să te văd, reluă avocatul. Dacă nu pe cale normală, atunci cu orice mijloace. Dacă nu cu consimțământul tău, atunci cu forța și chiar cu brutalitate. Utterson, rosti vocea dinăuntru, pentru Dumnezeu, ai milă. Asta nu este vocea lui Jekyll, este a lui Hyde, strigă Utterson. Jos cu ușa, Pul.
Pul ridică toporul până deasupra umărului. Lovitura zgudui clădirea și ușa roșie îmbrăcată în postav săltă în zăvor și în balamale. Un țiuit sinistru de teroare pur animalică răzbătu din cabinet. Iar se săltă toporul și iar duduiră tăbliile și tocul zvâgni. De 4 ori se abătu lovitura, dar lemnul era dur și încheieturile fixate de mâna unui meșter iscusit. De-abia la a 5-a lovitură zăvorul sări și bucățile rupte ale ușii căzură înăuntru pe covor. Năvălitorii, speriați de propria lor larmă și de liniștea ce urmă, rămaseră o clipă locului, șovăind, și aruncară o privire în interior. Cabinetul se așternea sub privirile lor, în lumina pașnică a lămpii, cu un foc voios dogorind și foșnind pe grătarul căminului. Ceainicul, sfârâindu-și cântecul subțirel, vreo 2 sertare deschise, hârtii așezate ordonat la îndemână pe masa de lucru și în apropierea focului totul pregătit pentru ceai, cu excepția dulapurilor cu uși de sticlă pline de substanțe chimice. Părea cea mai banală și mai liniștită odaie din Londra acelei seri. Chiar în mijlocul încăperii zăcea trupul unui bărbat, penibil contorsionat și încă zvâgnind. Cei 2 bărbați se apropiară în vârful picioarelor, îl întoarseră pe spate și văzură chipul lui Edward Hyde. Era îmbrăcat în haine mult prea mari pentru el, haine pe măsura staturii doctorului Jekyll. Mușchii feței încă mai mișcau, simulând viața, dar viața se stinsese. Și după fiola spartă ce-o ținea în mână și mirosul iute de sâmburi de migdale răspândit în odaie, Utterson știa că privea acum trupul unui sinucigaș. Am venit prea târziu, spuse grav, și pentru salvare și pentru pedeapsă. Hyde s-a dus să dea socoteală. Nouă nu ne rămâne decât să găsim trupul stăpânului dumitale. Cea mai mare parte a clădirii era ocupată de anfiteatru, care cuprindea aproape tot catul parterului, fiind iluminat de sus, și de cabinet, care alcătuia un cat superior, la un capăt, și avea vedere spre curte. Un coridor al lega anfiteatrul de ușa din străduța lăturalnică și cu aceasta comunica separat și cabinetul printr-o a doua scară. Se mai găseau pe acolo câteva cămări întunecate și o pivniță spațioasă. Toate acestea fură acum cercetate amănunțit de cei 2. Pentru fiecare dintre cămări n-avură nevoie decât de o privire, căci toate erau goale și toate, după praful ce cădea de pe uși, rămăseseră multă vreme nedeschise. Pivnița era într-adevăr plină cu vechituri dărăpânate, datând în cea mai mare parte de pe vremea chirurgului, căruia îi luase locul Jekyll. Dar de cum deschiseră ușa, se desprinse și căzu o adevărată draperie de pânză de păianjen, care de-a lungul anilor pecetluise intrarea, încât știură că era inutil să-și continue acolo căutările. Nicăieri vreo urmă de Henry Jekyll, viu sau mort. Pul bătu cu piciorul în lespezile de piatră ale coridorului. Aici trebuie să fie îngropat, spuse, ciulind urechea la zgomot. Sau poate că a fugit, speră Utterson, și se duse să cerceteze poarta dinspre străduța lăturalnică. Era încuiată. În apropiere, pe lespezile pavajului, găsi răzăcând cheia, care prinsese pete de rugină. Nu arată să fi fost folosită, constata avocatul. Folosită? Îl îngână Pul. Nu vedeți, domnule, că e ruptă? Arată de parcă ar fi călcat-o cineva în picioare. Așa e, în cuvință Utterson, și fiecare dintre frânturi este și ea ruginită. Cei 2 bărbați schimbară o privire înfricoșată. Asta mă depășește, Pul, făcu avocatul. Hai să ne întoarcem în cabinet. Suiră în tăcere scara. Apoi, mai aruncându-și, fără să vrea, câte o privire înspăimântată spre cadavru, începură să examineze amănunțit conținutul cabinetului. Pe una dintre mese era urme arătând că se lucrase cu chimicale. Grămăjoare dintr-un soi de sare albă erau puse, în cantități diferite, pe farfurioare de sticlă, ca pentru o experiență, pe care nenorocitul nu mai putuse termina. Iată sarea ce eu tot aduceam, spuse Pul. Și pe când spunea aceasta, ceinicul, cu un zgomot ce-i făcu să tresară, se revărsă în clocot. Asta i-a dus lângă foc,
în apropierea căruia era tras un fotoliu îmbietor și se aflau la îndemână cele trebuincioase pentru servirea ceaiului. Până și zahărul era pus în ceașcă. Pe o etajeră se găseau câteva cărți. Una stătea deschisă alături de ceașca de ceai și Utterson fu uimit să constate că era un exemplar al unei cărți religioase, pentru care Jekyll arătase de cele mai multe ori un mare respect, adnotată de mâna sa cu blasfemii uluitoare. Următorul obiect ce le stătu în cale, în cursul trecerii în revistă a camerei, fu oglinda mare, turnată, în ale cărei ape priviră cu o involuntară spaimă. Era însă astfel îndreptată încât nu le arătă altceva, nimic, decât umbra rumenă a focului, jucând pe plafon, și razele lui, scăpărând într-o sută de reflectări de-a lungul ușilor de sticlă ale dulapurilor, și propriile lor chipuri, palide și înfricoșate, aplecate spre a privi în adâncul ei. Domnule, ciudate lucruri trebuie să fi văzut oglinda asta, șopti Poole. Nimic mai ciudat decât ea însăși, răspunse ca un ecou avocatul, cu aceeași înfiorare în glas. La ce avea nevoie Jekyll tresări, rostind acest nume, și stătu vorba în gât. Apoi, învingându-și slăbiciunea, continuă. La ce putea să aibă nevoie Jekyll de ea? Chiar așa, făcu Poole. Se îndreptară acum spre masa de lucru. Pe suprafața ei, printre hârtiile rânduite grijuliu, se afla deasupra un plic mare. Pe el era scris, de mâna doctorului, numele domnului Utterson. Avocatul rupse sigiliul și din plic căzură pe podea mai multe hârtii. Una conținea ultimele dorințe ale doctorului Jekyll, redactate în aceiași termeni extravaganți, ca și în documentul ce îl depusese cu 6 luni în urmă, cu scopul de a sluji ca testament în cazul decesului și ca act de donație în cazul dispariției. Dar în locul numelui lui Edward Hyde, avocatul citi, cu uimire de nedescris, numele de Gabriel John Utterson. Se uită la Poole și apoi la hârtie și în cele din urmă la cadavrul răufăcătorului zăcând pe covor. Îmi stă mintea în loc, zise. Toate zilele astea a fost de capul lui aici. Ar fi putut dispune de hârtii cum îi era voia. N-avea niciun motiv să mă simpatizeze. Trebuie să fi fost furios văzând că i-am luat locul și n-a distrus documentul ăsta. Ridică cea de-a doua hârtie. Conținea câteva rânduri scrise și datate de mâna doctorului. O, Poole, exclama avocatul. Era în viață, era aici astăzi. Atât de repede n-a putut Hyde să-l înlăture. Trebuie să fie încă în viață. Trebuie să fi fugit. Dar dacă e așa, de ce să fi fugit? Și cum? Și în cazul acesta, putem oare cuteza să declarăm această sinucidere? Trebuie să fim prudenți. Prevăd că încă s-ar mai putea să-l băgăm pe stăpânul dumitale în vreo nenorocire groaznică. De ce nu citiți, domnule? Întrebă Poole. Pentru că mă tem, fu răspunsul solemn al avocatului. Să dea domnul să n-am niciun motiv, adăugă, coborându-și ochii asupra hârtiei și citi cele ce urmează. Dragul meu Utterson, când îți vor cădea în mâini aceste rânduri, eu voi fi dispărut în împrejurări pe care n-am putut să le prevăd. Dar instinctul meu și toate circumstanțele situației mele de nedescris îmi spun că sfârșitul meu este aproape și că trebuie să fie grabnic. Du-te deci și citește mai întâi povestirea pe care Lennion m-a avertizat că ți-o va remite. Și dacă vei voi să știi mai mult, întoarce-te la spovedania nevrednicului și nefericitului tău prieten. Henry Jekyll. A mai fost și o a treia hârtie scrisă? Întrebă Utterson. Iată, domnule, se grăbi Poole și îi puse în mâini un pachet destul de gros, sigilat în mai multe locuri, pe care îl ridicase de pe jos. Avocatul îl băgă în buzunar. Despre asta n-aș pomeni nimic. Dacă stăpânul dumitale a fugit sau a murit, putem cel puțin să încercăm să-i salvăm reputația. Acum e ora 10. Trebuie să mă duc acasă și să citesc în liniște documentele astea, dar am să fiu înapoi înainte de miezul nopții și atunci vom chema poliția. Ieșiră, încuind în dărătul lor poartea amfiteatrului și Utterson, găsindu-i iarăși pe servitorii adunați împrejurul focului din sala de intrare, făcu iarăși cu trudă drumul înapoi spre biroul lui
pentru a citi cele două relatări care aveau să lămurească odată acest mister. Capitolul 9. Relatarea doctorului Lanyon. În ziua de 9 ianuarie, în urmă cu 4 zile, am primit cu poșta de seară un plic recomandat, cu adresa scrisă de mâna colegului și vechiului meu prieten, Henry Jekyll. Faptul m-a surprins destul de mult, căci nu obișnuiam să corespondăm. Îl văzusem pe acest om, ba chiar luasem masa cu el cu o seară înainte, și nu-mi puteam închipui, în relațiile noastre, nimic care să fi justificat formalitatea unei înștiințări recomandate. Conținutul acestei scrisori îmi spori uimirea. Iată cuprinsul ei. 10 decembrie 1800. Dragă Lanyon, ești unul dintre prietenii mei cei mai vechi și cu toate că uneori am avut păreri diferite cu privire la problemele științifice, în ce mă privește nu pot aminti ca afecțiunea noastră să se fi risipit vreodată. N-a existat o zi când, dacă mi-ai fi spus tu, Jekyll, depinde de tine ca să-mi păstrezi viața, onoarea, rațiunea, eu să nu-mi fi jertfit mâna stângă ca să te ajut. Lanyon, tu dispui de viața mea, de onoarea mea, de rațiunea mea. Dacă în seara asta îmi înșel nădejdea, sunt pierdut. Poți presupune după această introducere că îți voi cere să-mi acorzi un serviciu dezonorant. Judecă tu însuți. Își cer să amâni orice altă îndatorire pentru seara asta. Da, chiar de-ai fi chemat la căpătâiul unui împărat. Să iei o trăsură de piață, dacă propria-ți trăsură nu te așteaptă în clipa asta în fața porții. Și cu această scrisoare în mână, pentru a o putea consulta, să te îndrepți de-a dreptul spre casa mea. Paul, majordomul meu, are instrucțiuni. Îl vei găsi așteptând sosirea ta, însoțit de un lăcătuș. Urmează apoi să fie forțată ușa cabinetului meu. Înăuntru trebuie să pătrunzi numai tu singur. Acolo să deschizi dulapul cu ușă de sticlă, purtând litera E, din partea stângă, forțând broasca, dacă va fi încuiat. Iar din el să scoți, cu tot ceea ce conține și așa cum se găsește, al patrulea sertar de sus, sau, ceea ce e tot una, al treilea de jos. În extrema mea anxietate, mi-e o teamă morbidă de a nu te îndruma greșit. Dar chiar dacă mă înșel cumva, ai să poți ști care e sertarul exact după conținutul său. Niște prafuri, o sticluță medicinală și un caiet. Acest sertar, te implor, ia-l cu tine în Cavendish Square, întocmai așa precum se află. Aceasta este prima parte a serviciului pe care ți-l cer. Trec la partea a doua. Dacă pornești îndată după primirea acestei scrisori, e normal să fii înapoi cu mult înainte de miezul nopții. Dar îți voi lăsa această limită de timp. Nu numai de teama vreunuia dintre acele obstacole ce nu pot fi nici ocolite, nici prevăzute, ci, și fiindcă pentru ce mai rămâne atunci de făcut, este de preferat o oră când servitorii tăi dorm. La miezul nopții, așadar, trebuie să te rog să fii singur în camera ta de consultații, ca să-l introduci tu personal pe omul care se va prezenta în numele meu și să-i înmânezi sertarul pe care îl vei fi adus cu tine de la cabinetul meu. Atunci îți vei fi terminat rolul și vei fi câștigat pe de-a întregul recunoștința mea. 5 minute mai târziu, de vei insista asupra unei explicații, vei fi înțeles că aceste rânduieli sunt de o însemnătate majoră și că prin neglijarea vreuneia dintre ele, așa extravagante cum par, ți-ai fi încărcat conștiința cu moartea mea sau cu prăbușirea rațiunii mele. Deși sunt încredințat că nu vei socoti acest apel un capriciu fără importanță, mi se strânge inima și îmi tremură mâna doar la gândul unei asemenea posibilități. Imaginează-mă în ceasul acesta, într-un loc ciudat, frământându-mă copleșit de o neagră dezolare, pe care nicio imaginație nu o poate exagera, și dându-mi totuși bine seama că e destul ca tu să-mi vii în ajutor cu promptitudine, pentru ca neliniștile mele să se împrăștie ca într-o poveste. Ajută-mă, scumpul meu Lanyon, și salvează-l pe prietenul tău, Henry Jekyll. P.S. Sigilasem scrisoarea când o nouă spaimă mi-a cuprins sufletul. E posibil ca oficiul poștal să nu funcționeze prompt și ca această scrisoare să-ți parvină abia mâine dimineață.
În acest caz, dragă Lenion, făm serviciul cerut când va fi mai convenabil pentru tine în cursul zilei. Și încă o dată, așteaptă pe mesagerul meu la miezul nopții. S-ar putea ca în acest caz să fi fost prea târziu, iar dacă va trece acea noapte fără să intervină nimic, vei ști că l-ai văzut pentru ultima oară pe Henry Jekyll. Citind această scrisoare, m-am încredințat că Jekyll nu era în toate mințile. Dar până când aceasta avea să fie dovedită, dincolo de orice îndoială, m-am simțit obligat să fac ceea ce-mi ceruse. Pe cât de puțin pricepeam din acel talmeș-valmeș confuz, pe atât de puțin eram în stare a-i judeca însemnătatea. Dar un apel conceput în asemenea termen nu putea fi abandonat fără o gravă răspundere. M-am sculat deci de la masă, m-am suit într-o birjă și am pus să mâne drept la casa doctorului Jekyll. Majordomul îmi aștepta sosirea. Cu același curier ca și mine, primise o scrisoare recomandată, cu instrucțiunile necesare, și de îndată trimisese după un lăcătuș și după un dulgher. Pe când mă întâmpină, sosiră și meseriașii, și cu toți împreună ne îndreptarăm către amfiteatrul de chirurgie al bătrânului doctor Denman, de unde, după cum fără îndoială îți dai seama, se intra cel mai comod în cabinetul particular al doctorului Jekyll. Ușa era foarte solidă, mecanismul de închidere excelent. Dulgherul declară că avea să aibă mult de furcă și că lemnăria va fi mult păgubită dacă se deschide cu forța. Iar lăcătușul disperase. Acesta din urmă era însă un flăcău dibaci și după 2 ore de trudă văzurăm ușa deschisă. Dulapul, însemnat cu E, era descuiat și am scos din el sertarul. Am pus să-l umple cu paie și să-l lege într-un cearceaf. Apoi m-am întors cu el la Cavendish Square. Aici m-am apucat să-i cercetez conținutul. Prafurile erau destul de curățel dozate și ambalate, dar nu în stilul dibaci al farmacistului de profesie, întrucât, evident, le preparase însuși doctorul Jekyll. Și când am deschis unul dintre pachete, am găsit ceva ce mi s-a părut a fi o simplă sare cristalină de culoare albă. Sticluța medicinală către care mi-am îndreptat apoi atenția va fi fost cam pe jumătate plină cu un lichid roșu sângeriu, extrem de înțepător la miros și care mi s-a părut a conține fosfor și ceva eter volatil. În privința altor ingrediente n-aveam cum să fac vreo presupunere. Cât despre caiet, era unul obișnuit, de școlar, și conținea foarte puțin în afara unui șir de date. Acestea se întindeau pe o perioadă de mulți ani. Am observat însă că însemnările încetau aproximativ cu 1 an în urmă și cu totul abrupt. Aici-colo, câte o scurtă observație era atașată unei date, de obicei nu mai mult decât un singur cuvânt, dublu. Se ivea poate de vreo 6 ori la un total de câteva sute de înregistrări. Și odată, printre cele dintâi însemnări ale listei, și urmată de mai multe semne de exclamație, figura nota eșec total. Toate acestea, deși mintețiseră curiozitatea, nu prea îmi spuneau nimic lămurit. Iată o sticluță cu o tinctură oarecare, niște pachetele cu un fel de prafuri și niște însemnări despre un șir de experiențe care, ca mult prea multe dintre cercetările lui Jekyll, nu duseseră la niciun rezultat practic. Cum putea prezența acestor obiecte în casa mea să afecteze onoarea, integritatea mentală sau viața fantezistului meu coleg? Dacă mesagerul său putea fi trimis într-un loc, de ce nu și într-altul? Și chiar admițând vreo piedică oarecare, de ce trebuia acel domn să fie primit de mine în taină? Cu cât reflectam mai mult, cu atât eram mai convins că am de-a face cu un caz de boală mentală. Și cu toate că îmi trimisei la culcare servitorii, am încărcat un revolver vechi, astfel încât să fiu găsit într-o oarecare capacitate de apărare. De cum se revărsase asupra Londrei sunetul clopotelor vestind miezul nopții, se și auzi o bătaie foarte discretă în poartă. M-am dus să deschid singur și am găsit un omuleț ghemuit în umbra stâlpilor portalului. Veniți din partea doctorului Jekyll?" l-am întrebat. Îmi răspunse da, printr-un gest stânjenit, iar când poftii înăuntru, nu mi urma invitația decât după ce aruncase o privire scrutătoare înapoi, către întunericul scoarului. Când zări nu prea departe un sergent de poliție înaintând cu lanterna aprinsă, mi s-a părut că omul meu a tresărit și a intrat în mare grabă. Mărturisesc că aceste amănunte m-au izbit în mod neplăcut și că îmi țineam mâna pe armă în timp ce urmam spre lumina puternică a cabinetului meu de consultații. Aici putui în sfârșit să-l văd lămurit. Un lucru era sigur, că nu mai dădusem ochii cu el niciodată.
Cum am mai spus, era mărunt de statură. Am mai fost izbit și de expresia uluitor de neplăcută a feței sale și de îngemânarea unei intense activități musculare cu o aparent accentuată debilitate de constituție. Și nu mai puțin, deși percepută la urmă, m-a impresionat o ciudată stare de tulburare, cu totul subiectivă, ce o producea apropierea sa. Această stare avea oarecare asemănare cu o rigiditate incipientă și era însoțită de o scăpare însemnată a pulsului. Pentru moment am atribuit acele fenomene unei antipatii personale, ce se manifesta ca o idiosincrazie și doar m-am mirat de acuitatea acestor simptome. Între timp însă am avut motive să mă conving că mult mai adânc în natura umană trebuia căutată cauza și că ea depindea de un principiu mai nobil decât cel al urii. Acest personaj, care din clipa intrării sale trezise în mine o senzație ce nu știu să o descriu altfel decât ca pe o curiozitate amestecată cu silă, era îmbrăcat într-o manieră care pe o persoană obișnuită ar fi făcut-o ridicolă. Vreau să spun, îmbrăcămintea sa, deși dintr-un material prețios și sobru, era mult prea mare pentru el. Pantalonii îi atârnau peste picioare, suflecați pentru a nu se târî pe jos. Vesta a surtucului îi ajungea până sub șolduri și gulerul se căsca răsfrânt peste umeri. E ciudat de spus, dar acest echipament năstrușnic era departe de a-mi provoca râsul. Cum exista ceva anormal și monstruos în însăși esența făpturii pe care o aveam în față, ceva uluitor, revoltător și care îți violenta atenția, acea stridență în plus părea mai curând să fie pe potriva primei impresii și să o întărească. Încât întrebării care era natura și caracterul acestui om, îi se alătură curiozitatea de a-i cunoaște originea, viața și condiția socială. Aceste observații, deși ocupă atât de mult spațiu, s-au produs doar în câteva secunde, căci vizitatorul meu era zorit, stătea ca pe jeratec, mistuit de o sumbră atâțare. "E aici sertarul?" strigă. "E aici?" Și atât de mare era nerăbdarea încât îmi puse mâna pe braț, vrând parcă să mă scuture. Respinsei atingerea, conștient totodată că aceasta îmi răspândise în vine un fior de gheață. "Vă rog, domnule," am spus, "vedeți că n-am avut încă plăcerea de a vă cunoaște. Binevoi să ședeți." Și dădui exemplul, așezându-mă la locul meu obișnuit, față de un bonlav, pe cât îmi era cu putință la acea oră, fiind preocupat și pătruns de oroarea ce mi-o inspira musafirul meu. "Vă rog să mă iertați, doctore Lenion," îmi răspunse el destul de cuvincios. "Ceea ce spuneți este bine întemeiat. Nerăbdarea mea i-a luat-o înainte politeții. Sunt aici la rugămintea stăruitoare a colegului dumneavoastră, doctorul Henry Jekyll, într-o chestiune de oarecare însemnătate și am înțeles că..." Se opri și duse mâna la gât, iar eu am putut să-mi dau seama, în ciuda purtării sale stăpânite, că se lupta cu apropierea unei crize de isterie. Am înțeles că un sertar ajunși aici mi s-a făcut milă de tensiunea anxioasă a oaspetelui meu, sau poate am cedat doar sporitei mele curiozități. "Iată-l, domnule," am spus, arătând către sertarul care stătea jos pe podea sub o masă, încă acoperit cu cearceaful. El se repezi într-acolo, dar se opri brusc, ducându-și mâna la piept. Am putut să-i aud dinții clănțănind sub mișcarea convulsivă a fălcilor, iar fața lui avea o expresie atât de sinistră, încât m-a făcut să mă îngrijorez atât pentru viața cât și pentru judecata lui. "Stăpâniți-vă," i-am spus. Mi-a adresat un surâs chinuit și apoi, cu hotărârea disperării, a smuls deoparte cearceaful. La vederea lucrurilor găsite în sertar a scos un strigăt ce semăna cu un hohot de plâns și exprima o atât de imensă ușurare încât eu am rămas împietrit de uimire. Iar în clipa următoare, cu un glas ce dobândise destulă stăpânire, mă întrebă: "Aveți un pahar gradat?" Mă ridicai cu greutate de la locul meu și îi dădui ceea ce-mi ceruse. Îmi mulțumi, înclinându-și capul cu un zâmbet. Măsură câțiva milimetri din tinctura roșie și adăugă unul dintre prafuri. Mixtura, mai întâi de o nuanță roșcată, începu pe măsură ce se topeau cristalele să se deschidă la culoare, cu o efervescență sonoră și să scoată mici țâșnituri de abur. În același moment, încetă fierberea și amestecul își schimbă culoarea într-un purpuriu închis, ce păli iarăși ceva mai încet până la un verde apos. Oaspetele meu, care supraveghease aceste metamorfoze cu privirea aprinsă, zâmbi.
Puse recipientul pe masă, apoi se întoarse și mă privi cu un aer scrutător. Și acum zise, să ne înțelegem asupra a ceea ce mai rămâne de făcut. Ai să fii înțelept? Ai să te lași sfătuit? Ai să mă lași să iau acest pahar în mână și să plec din casa asta fără alte explicații? Sau lăcomia curiozității a pus stăpânire pe tine? Gândește-te înainte de a răspunde, că își va fi după cum hotărăști. După cum hotărăști vei rămâne cum erai, nici mai bogat, nici mai înțelept. Afară doar dacă sentimentul de a ajuta un om deznădăjduit de moarte ar putea fi socotit un fel de înavuțire a sufletului. Sau, de vei prefera să alegi alminteri, ți se va deschide un nou ținut al cunoașterii și noi căi spre faimă și putere. Aici, în această cameră și în clipa următoare, și vei privi un miracol în stare să zdruncine și necredința satanei. Domnule, am spus eu, arătând o răceală pe care eram departe de a o poseda cu adevărat. Vorbiți în enigme. Poate că nu o să vă mirați că vă ascult, deși las impresia că nu cred cu adevărat. Am mers prea departe pe drumul unor servicii inexplicabile pentru a mă opri înainte de a vedea cum se termină. Bine, răspunse oaspetele meu. Lenion, amintește-ți ce ai făgăduit cândva. Ce urmează stă sub pecetea secretului impus profesiunii noastre. Și acum tu, care ai fost vreme atât de îndelungată sclavul vederilor celor mai limitate și palpabile, tu, care ai negat puterea medicinei transcendentale, tu, care ai luat în derâdere pe cei superiori ție, privește. Duse paharul la buze și bău dintr-o sorbitură. Urmă un țipăt, se legănă, se opinti, se încleștă de masă, holbând ochii injectați, gâfâind cu gura deschisă, și în timp ce îl priveam, mi se păru că se produce o schimbare. Făptura lui părea a se extinde. Fața ai devenit deodată neagră și trăsăturile păreau că se topesc și se transformă, iar în clipa următoare zvâgnisem în picioare și mă dădui înapoi până în zid, cu brațul ridicat spre a mă feri de acest miracol, cu mintea cotropită de teroare. O, Doamne!" strigai îngrozit, și iarăși, o, Doamne! Și din nou, căci aveam înaintea ochilor palid și zdruncinat, ca într-un semileșin și bâșbâind în aer cu mâinile, ca un om smuls din ghearele morții, pe nimeni altul decât pe Henry Jekyll. Ceea ce mi-a povestit în următoarea oră m-a făcut să nu pot aduna mințile încât să-mi aștern gândurile pe hârtie. Am văzut ce am văzut, am auzit ce am auzit și mi s-a îmbolnăvit sufletul din asta. Și totuși, acum, că acea priveliște s-a mistuit din fața ochilor mei, mă întreb dacă cred în ceea ce am văzut și nu pot răspunde. Viața mea s-a zguduit din temelii, somnul m-a părăsit. Cea mai distrugătoare spaimă mă bântuie zi și noapte și simt că sunt zilele numărate, că trebuie să mor. Și totuși, am să mor neîncrezător. Cât despre turpitudinea morală pe care mi-a dezvăluit-o acel om, deși cu lacrimi de penitență, nu pot, nici măcar în amintire, să zăbovesc cu gândul asupra-i, fără să mă zgâlție groaza. Nu-ți voi spune decât un singur lucru, Utterson, și acela, dacă îți poți sili mintea să-l creadă, îți va fi mai mult decât de ajuns. Creatura care s-a strecurat în casa mea în acea noapte era, după propria mărturisire a lui Jekyll, cunoscută sub numele de Hyde și vânată în toate unghierele ținutului drept asasin al lui Cariu, Hasty Lenion. Capitolul 10. Mărturia completă a lui Henry Jekyll despre cazul său. M-am născut în anul 1800, moștenitorul unei averi însemnate. În plus, înzestrat cu însușiri excelente, înclinat din fire spre sârguință, prețuind respectul celor înțelepți și buni, printre semenii mei, și posedând astfel, după cum s-ar fi putut presupune, toate garanțiile unui viitor onorabil și ales. Cusurul meu cel mai mare era o oarecare nepotolită voioșie ce ține de temperament, de un soi care pe mulți îi face fericiți, dar pe care eu îl găseam greu de împăcat, cu imperioasa mea dorință de a purta capul sus și de a avea în lume o atitudine mai mult decât gravă. Așa s-a făcut că mi-am tăinuit propriile mele bucurii și astfel, când am atins vârsta reflexiei și am început să privesc în jurul meu și să înțeleg care este rostul și poziția mea în lume, eram de dat unei profunde duplicități.
Mulți bărbați ar fi trâmbițat neînfrânările de care mă făceam eu vinovat, dar, privite din înaltele puncte de vedere pe care mi le fixam drept criterii, eu le ascundeam cu un sentiment aproape morbid, de rușine. Așadar, mai curând caracterul exigent al aspirațiilor mele decât vreo corupție deosebită a moravurilor, m-a făcut ceea ce eram și, printr-o barieră mai cu neputință de trecut decât la majoritatea bărbaților, a separat în mine acele zone ale binelui și ale răului, ce divid și combină natura duală a omului. Acesta fiind cazul meu, eram pornit a reflecta adânc și fără putință de desprindere la acea aspră lege a vieții care stă la rădăcinile religiei și care este una dintre cele mai abundente surse de suferință. În ciuda înveteratei mele alcătuiri de taler cu două fețe, n-aș fi putut fi de fel să fiu numit un fățarnic. Ambele mele laturi erau incredibil de sincere, căci nu eram în mai mare măsură eu însumi atunci când mă cufundam fără reținere în rușine, decât atunci când la lumina zilei trudeam în sprijinul cunoașterii sau pentru ușurarea durerilor și a suferinței. Apoi s-a întâmplat ca direcția cercetărilor mele științifice, ducând în întregime către transcendental, să reacționeze și să arunce o lumină puternică asupra acelei conștiințe a conflictului permanent dintre componentele mele. Zi de zi și din ambele laturi ale inteligenței mele, cea morală și cea intelectuală, m-am apropiat astfel constant și tot mai mult de adevărul a cărui descoperire parțială m-a osândit la un atât de groaznic naufragiu, că omul nu-i cu adevărat o singură ființă, ci este, de fapt, alcătuit din două ființe. Spun două pentru că propria mea cunoaștere nu depășește această limită. După mine, alții vor veni, vor merge mai departe în această direcție și îndrăznesc să presupun că în cele din urmă, omul va fi cunoscut ca o organizare de elemente încorporate, de felul lor multilaterale, disparate și independente. În ceea ce mă privește, prin natura vieții mele am înaintat fără greș într-o anumită direcție și numai în acea direcție unică. Sub aspect moral, am învățat prin propria mea persoană să recunosc profunda și primordiala dualitatea omului. Vedeam că, dacă se putea spune că mă identificam cu una dintre cele două firi care se luptau în câmpul conștiinței mele, era din pricina faptului că le aveam întru totul pe amândouă. De foarte timpuriu însă, mai înainte ca desfășurarea descoperirilor mele științifice să înceapă a sugera posibilitatea unui asemenea miracol, mă deprinsesem să zăbovesc cu plăcere, ca la un vis drag pe care îl visam cu ochii deschiși, asupra gândului separării acestor elemente. Dacă fiecare dintre ele, îmi spuneam, ar putea fi adăpostită în două identități separate, viața ar fi eliberată de tot ce este insuportabil. Cel rău ar putea să-și urmeze drumul, eliberat de năzuințele și remușcarea geamănului său mai drept, iar cel bun și-ar putea urma statornic și nestânjenit suișul, făcând tot binele în care își găsește plăcerea, nemai fiind expus dezonoarei și căinței din pricina faptelor săvârșite de rău, ce este străin. Blestemul omenirii este că aceste două mănunchiuri deosebite să fie astfel legate la oaltă, încât matca torturată a conștiinței, acești gemeni antipozi, să se lupte necontenit. Cum însă s-ar putea disocia? Atât de departe ajunsesem cu reflexiile mele când, după cum am mai spus, îmi răsări o lumină lăturalnică dinspre masa laboratorului. Am început să percep, mai profund decât s-a stabilit vreodată anterior, tremurătoarea imaterialitate, efemerul, subțire ca un văl de ceață, ce sunt proprii acestui trup, aparent atât de solid, în care umblăm înveșmântați. Am descoperit că anumiți agenți au puterea să risipească și să smulgă acest veșmânt carnal, precum agită vântul vălul perdelelor unui chioșc. Din două motive temeinice nu voi intra mai adânc în această ramură științifică a spovedaniei mele. Mai întâi pentru că a trebuit să învăț că osânda și povara vieții este legată pe vecie de umerii omului și, la încercarea de a o lepăda, ea nu face decât să se întoarcă asupra-ne cu o mai puțin cunoscută și mai teribilă apăsare. În al doilea rând pentru că, așa cum va arăta relatarea mea, vai, prea lămurit, descoperirile mele erau incomplete. Voi spune deci atât.
Nu numai că mi-am recunoscut trupul firesc drept o aură doar și o iradiere a anumitor puteri ce mi-alcătuiau spiritul, dar am și izbutit să combin o mixtură prin care aceste puteri să fie detronate din supremația lor, substituindu-se o a doua formă și înfățișare, ce nu mi erau mai puțin firești, ele fiind expresia și purtând pe cetea unor elemente inferioare ale sufletului meu. Am șovăit îndelung înainte de a pune în practică această teorie. Știam bine că riscam moartea, căci orice substanță în stare de a zdruncina și a regla cu atâta eficacitate însăși citadela identității ar putea, printr-o supradozare infinitezimală sau prin cea mai infimă circumstanță nefavorabilă în momentul expunerii, să desfințeze acest sacrosant sediu temporar pe care, cu ajutorul substanței, voiam numai să-l prefac. Dar ispita unei descoperiri atât de profunde și singulare a învins în cele din urmă. Tinctura mi-o pregătisem mai de mult. Mi-am procurat îndată de la un depozit farmaceutic o cantitate însemnată dintr-o anumită sare despre care știam, datorită experiențelor mele, că era ultimul ingredient ce se cerea. La o oră târzie a unei nopți blestemate, am amestecat substanțele, le-am urmărit fierbând și fumegând în recipientul de sticlă, iar după ce a încetat fierberea, am dat pe gât mixtura. Au urmat niște dureri chinuitoare, de parcă mi s-ar fi strâns mădularele cu un instrument de tortură. Oasele parcă mi se măcinau. Mă sfârșea greața și duhul îmi era stăpânit de o cutremurare ce nu poate depăși nici ceasul nașterii și nici cel al morții. Apoi aceste chinuri au început a ceda repede și mi-am revenit ca dintr-o boală grea. Era în senzațiile mele ceva straniu, de o noutate de nedescris și prin însăși noutatea sa de o dulceață de necrezut. Mă simțeam mai tânăr, mai ușor, mai fericit trupește. Între timp, pe dinăuntru eram conștient de o impetuoasă nepăsare față de orice urmări, un șuvoi de imagini senzuale, dezordonate, revărsându-mi se cu o iuțeală vertiginoasă prin închipuire. De o mistuire a oricărui sentiment de obligație, de o necunoscută, dar nu inocentă libertate a sufletului. De la întâia mea suflare în această viață nouă, am știut că sunt mai ticălos, de 10 ori mai ticălos, rob vândut păcatului meu inițial, și acest gând mă stimula și mă delecta în acel moment precum vinul. Am întins brațele, exultând în prospețimea acestor senzații, și prin acest gest mi-am dat seama brusc că pierdusem din înălțime. La acea dată nu era nicio oglindă în odaia mea, cea care îmi stă alături acum, când scriu aceste rânduri. A fost adus aici mai târziu, și anume în vederea acestor transformări. Oricum, noaptea gonea deja către dimineață. Zorile, deși încă neguroase, nu mai aveau mult până să dea naștere luminii de zi. Oamenii din gospodăria mea erau cufundați în cele mai profunde ore ale somnului, iar în starea de ațățare optimistă și triumfătoare în care mă găseam, m-am hotărât să mă aventurez în noua mea înfățișare până la dormitorul meu. Am traversat curtea, unde constelațiile, aș fi putut crede, își coborau privirile cu uimire asupra-mi. Prima creatură de acest fel pe care o descoperea vigilența lor în veci neadormită. M-am furișat prin coridoare, un străin în propria-mi casă, și ajungând în odaia mea, am văzut pentru întâia oară înfățișarea lui Edward Hyde. Trebuie să vorbesc aici doar în teorie, spunând nu ceea ce știu, ci ceea ce presupun a fi lucrul cel mai probabil. Partea rea a firii mele, căruia îi conferisem acum puterea de a impresiona, era mai puțin robustă și mai puțin dezvoltată decât cea bună, pe care abia o lepădasem. Apoi, în cursul vieții mele, care la urma urmei fusese 90% o viață de strădanie, virtute și stăpânire, acea parte rea fusese mult mai puțin exercitată și era mult mai puțin istovită. Și de aceea cred eu că s-a întâmplat ca Edward Hyde să fie cu atât mai mărunt, mai debil și mai tânăr decât Henry Jekyll. Așa cum binele strălucea pe chipul unuia, răul era scris mare și lămurit pe fața celuilalt. Răul, pe care încă și acum trebuie să-l cred partea din om care îi produce distrugerea, dăduse acestui trup diformitate și degradare.
Și totuși, uitându-mă în oglindă la acest idol hâd, nu eram conștient de nicio repulsie, ci mai curând de o pornire de simpatie. Și acesta eram eu. Îmi părea firesc și omenesc. În ochii mei, înfățișarea aceasta purta o mai vie imagine a spiritului, părea mai expresivă și mai unică decât aceea, imperfectă și divizată, ce până atunci eram deprins a o numi a mea. Și în această privință aveam fără îndoială dreptate. Am observat că atunci când purtam chipul lui Edward Hyde, nimeni nu era în stare să se apropie prima oară de mine fără o crispare evidentă, ceea ce consider că va fi fost așa, pentru că toate făpturile omenești pe care le întâlnim sunt plămădite din bine și rău, pe când Edward Hyde, singurul dintre oameni, era rău pur. N-am zăbovit decât un moment în fața oglinzii. Trebuia să întreprind o a doua experiență, cea concludentă. Încă mai rămânea de văzut dacă îmi pierdusem identitatea fără putință de recuperare și că trebuia să fug înainte de ivirea zorilor dintr-o casă ce nu mai era a mea. Și zorind înapoi spre cabinetul meu, am pregătit și am băut iarăși paharul. Am suferit iarăși chinurile disoluției și mi-am revenit iarăși cu statura și chipul lui Henry Jekyll. În acea noapte ajunsesem la răscrucea fatală. Dacă aș fi abordat descoperirea mea într-un spirit mai nobil, dacă mi-aș fi riscat experiența fiind stăpânit de aspirații generoase sau pioase, totul, desigur, ar fi trebuit să se petreacă astfel și din aceste chinuri ale morții și nașterii ar fi ieșit un înger și nu un demon. Poțiunea nu avea o acțiune discriminantă, nu era nici diabolică, nici divină, nu făcea decât să spulbere porțile temniței firii mele și, asemenea captivilor din Filipii, tot ce era înăuntru zorea să iasă. În acel timp, virtutea mea dormita. Răul din mine, pe care îl ținea treaz ambiția, nu întârzie, sprinten și iute, să profite de prilej, iar făptura produsă a fost Edward Hyde. Așadar, cu toate că acum aveam atât două firi cât și două înfățișări, una era pe de-a întregul demonică, iar cealaltă încă era vechiul Henry Jekyll, acel amestec disparat, în a cărui schimbare și corectare învățasem să nu mai nădăjduiesc. Tendința a fost deci pe de-a întregul spre rău. Nici până în acel timp nu-mi învinsesem cu totul repulsiile față de uscăciunea unei vieți de studiu. Încă mă mai simțeam uneori dispus la petreceri vesele, iar cum plăcerile mele erau, ca să o spun pe șleau, cel puțin nedemne, cum pe de altă parte mă bucuram nu numai de faimă și de înaltă considerație, ci eram și pe cale de a deveni bărbatul vârstnic, această incoerență a vieții mele devenea cu fiecare zi mai nedorită. Dinspre partea aceasta m-a ispitit noua mea putere până ce am căzut în robie. N-aveam decât să sorb paharul pentru a lepăda de îndată trupul eminentului profesor și a-l îmbrăca precum o manta groasă pe cel al lui Edward Hyde. Situația aceasta mă făcea să zâmbesc. Pe atunci mi se părea că are haz și mi efectuam pregătirile cu sârguință și luarea minte. Am închiriat și am mobilat casa aceea din Soho, până la care Hyde a fost urmărit de poliția. Acolo am angajat o menajeră, pe care o cunoșteam bine și care știa să tacă, neavând scrupule. Pe de altă parte, mi-am vestit servitorii că un domn Hyde, pe care l-am descris, urma să se bucure de toată libertatea și puterea în cuprinsul casei mele din Square și pentru a preîntâmpina vreo întâmplare nefericită, am mers până acolo încât am făcut vizite și am devenit un personaj familiar în cea de-a doua întrupare a mea. După aceasta am redactat acel testament astfel încât, dacă avea să mi se întâmple ceva în persoana doctorului Jekyll, să pot trece între aceea lui Edward Hyde fără nicio pierdere pecuniară. Și astfel, asigurat din toate părțile, după cum presupuneam, am început să profit de ciudatele imunități ale situației mele. Au mai existat și altădată oameni care au tocmit asasini pentru a le comite crimele, în timp ce persoana și reputația lor rămâneau la adăpost. Eu am fost primul care am făcut la fel, de dragul plăcerilor mele. Am fost primul căruia în ochii lumii îi era permis să treacă drept un truditor fără răgaz, încărcat de respectabilitatea geniului și care putea într-o clipă, ca un băiețaș de școală,
să lepede aceste haine de împrumut și să arunce cu capul înainte în marea apă a libertății. Pentru mine însă, în mantia impenetrabilă, siguranța era întreagă. Gândește-te, eu nici măcar nu existam, doar cât să evadez pe ușa laboratorului meu, doar o clipă sau două, cât să-mi pot amesteca și înghiți porția de băutură, care îmi stă întotdeauna la îndemână, și orice ar fi făcut, Edward Hyde se mistuia ca pata lăsată de un suflu pe o oglindă, iar în locul său, șezând liniștit acasă la el, potrivind la miezul nopții flacăra lămpii de pe masa lui de studiu, iată un om care își putea permite să râdă de orice bănuială, Henry Jekyll. Plăcerile pe care mă grăbeam să le caut sub deghizarea mea erau, după cum am mai spus, nedemne. N-aș folosi un termen mai aspru. Dar în mâinile lui Edward Hyde, ele prinseseră curând să treacă spre monstruozitate. Când mă întorceam din aceste excursii, mă copleșea adesea uimirea în fața depravării mele prin substituire. Această făptură familiară pe care o chemam la viață din adâncul sufletului meu și o trimiteam singură în lume să-și vadă de plăcerile sale după cum o tăia capul, era inerent malignă și ticăloasă. Fiecare fapta sa și fiecare gând erau egocentrice. Sorbea plăcerea cu aviditate bestială, din orice câtime de tortură impusă altuia, și era necruțător ca un om de piatră. Henry Jekyll rămânea adesea îngrozit de faptele lui Edward Hyde, dar situația ieșea din legile obișnuite și scăpa cu subtilitate din strânsoarea conștiinței. La urma urmei, Hyde și numai Hyde purta vina. Jekyll nu era mai rău din pricina asta. El se trezea la bunele însușiri, apare nevătămat, ba chiar se grăbea când era posibil să repare răul făcut de Hyde. Și astfel, conștiința lui putea dormi. N-am de gând să intru în amănuntele infamiei la care îmi dădeam astfel tacit consimțământul, fiindcă nici acum nu pot admite niciun moment că eu o comiteam. Vreau numai să arăt avertismentele și treptele succesive prin care mi s-a apropiat pedeapsa. Mi s-a întâmplat un accident pe care nu voi face decât să-l menționez, deoarece n-a avut nicio consecință. Un act de cruzime față de un copil, stârni împotrivă-mi mânia unui trecător, pe care acum câteva zile l-am recunoscut în persoana rudei tale. Un doctor și familia copilului i s-au alăturat. Au fost clipe în care m-am temut pentru viața mea. În cele din urmă, pentru a calma prea îndreptățita lor indignare împotrivă-i, Edward Hyde trebuie să-i aducă până la ușa casei și să le plătească printr-un cec, în numele și cu semnătura lui Henry Jekyll. O asemenea primejdie a fost ușor eliminată pentru viitor, deschizând un cont la altă bancă pe numele lui Edward Hyde însuși. Dar după ce am imprimat scrisului meu o aplicare înapoi și mi-am prevăzut astfel dublura cu o semnătură, am crezut că nu mă mai poate atinge fatalitatea. Cu vreo 2 luni înainte de uciderea domnului Danvers Carew, ieșisem pentru una din aventurile mele. Mă înapoiasem la o oră târzie și mă deșteptai a doua zi în pat cu niște senzații ciudate. În zadar mă uitam în jurul. În zadar vedeam mobila cunoscută și dimensiunile înalte ale camerei mele din scoar. În zadar recunoșteam desenul și coloritul perdelor de la căpătâiul meu și linia patului meu de mahon. Ceva îmi tot spunea stăruitor că nu mă aflam acolo unde credeam, că nu mă trezisem acolo unde păream să mă aflu, ci în odăița din Soho, unde obișnuiam să dorm în trupul lui Edward Hyde. Am zâmbit la mine și, conform stilului meu, am început să scrutez lene și elementele acestei iluzii, lunecând iar la răstimpuri în moleșala plăcută a somnolenței matinale. Când deodată, într-una din clipele de trezire, îmi căzură ochii asupra mâinii mele. Dar mâna lui Henry Jekyll, după cum adesea remarcai tu, era o mână profesională, ca formă și dimensiuni, o mână de medic, mare, fermă, albă și plăcută. Mâna pe care o vedeam acum, destul de limpede, în lumina galbenă a unei dimineți din centrul Londrei, mâna pe care o vedeam zăcând pe jumătate încleștată de așternutul patului, era uscățivă, vânoasă și noduroasă, de o paloare sumbră și umbrită de perni negri. Era mâna lui Edward Hyde. Trebuie că m-am holbat la ea vreo jumătate de minut, cufundat cum eram în buimăceala uimirii, înainte de a mi se trezi în piept teroarea, brusc și răscolitor ca explozia talgerelor dintr-o orchestră. Apoi am țâșnit din pat și m-am năpustit la oglindă.
În fața priveliștii ce mă întâmpină, mi se subție și mi îngheță sângele în vine. Da, mă culcasem Henry Jekyll și mă trezisem Edward Hyde. Cum se putea explica asta? M-am întrebat. Și apoi zguduit de o nouă spaimă. Cum puteam remedia această realitate? Trecuse o bună parte a dimineții. Servitorii erau cu toți în picioare. Toate substanțele pentru prepararea poțiunii mele erau în cabinet. Un drum lung din locul unde mă aflam, încremenit de groază. 2 șiruri de scări prin coridorul lindos, trecerea curții deschise și străbaterea amfiteatrului de anatomie. Aș fi putut să-mi acopăr fața, dar la ce bun, când nu eram în stare să ascund schimbarea în statura mea. Apoi mă copleși o dulce ușurare când îmi aminti că servitorii erau obișnuiți cu trecerile pe acolo ale celui de-al doilea eu pe care l-aveam. Curând mă îmbrăcai în haine cât mai potrivite cu putință și străbătui repede casa, Bradshaw, holbându-se la mine și trăgându-se înapoi, văzându-l pe domnul Hyde la o asemenea oră și în asemenea costum ciudat. Iar 10 minute mai târziu, doctorul Jekyll se înapoiase la propria înfățișare și cu fruntea negurată se așeză la masă cu o mină întunecată, părând să ia micul dejun. Numai de mâncat nu mi-ardea. Acest inexplicabil incident, această reversie a experienței mele anterioare, părea, ca degetul babilonian pe perete, că scrie primele litere ale sentinței mele de condamnare și am început să reflectez mai serios ca oricând, până atunci, la efectele și posibilitățile dublei mele existențe. Acea parte din mine pe care aveam puterea să o proiectez în afară, fusese recent mult exercitată și alimentată. Mi se păruse că în ultimul timp trupul lui Edward Hyde crescuse în statură, de parcă, atunci când purtam această formă, aș fi fost conștient de un flux mai generos al sângelui și începui să întrezăresc o primejdie. Dacă avea să se prelungească mult această preschimbare, cumpăna firii mele ar putea fi permanent răsturnată. Puterea schimbării voluntare s-ar pierde și caracterul lui Edward Hyde ar putea deveni al meu irevocabil. Efectul poțiunii nu se manifestase întotdeauna la fel. Cândva, la începutul acestor aventuri, dădusem greș pe de-a întregul. De atunci fusesem nevoit de mai multe ori să dublez doza, iar odată, cu un imens risc al morții, să o triplez. Și aceste rare incertitudini fuseseră singurele care aruncaseră până atunci o umbră asupra satisfacției mele. Acum, totuși, în lumina accidentului din această dimineață, ajunsesem să observ că, de unde la început greutatea fusese să mă debarasez de corpul lui Jekyll, în ultimul timp, treptat, dar hotărât, ea se mutase în partea cealaltă. Totul așadar părea să indice faptul că încetul cu încetul pierdeam stăpânirea eului meu bun și că încetul cu încetul deveneam tot una cu cel de-al doilea eu, cel rău. Între acestea două am simțit atunci că trebuie să aleg. Cele două fire ale mele aveau în comun memoria, dar toate celelalte facultăți erau cât se poate de inegal distribuite între ele. Jekyll, care era compozit, când cu cele mai sensibile percepții, când cu câte o poftă avidă, se proiecta în plăcerile și aventurile lui Hyde și se împărtășea din ele. Dar lui Hyde îi era indiferent Jekyll, sau nu și le amintea decât așa cum banditul din munți își amintește caverna ce îi slujește de adăpost când e urmărit. Jekyll avea mai mult decât interesul unui tată, Hyde mai mult decât indiferența unui fiu. Am legat soarta exclusiv de Jekyll, însemna să renunț pentru totdeauna la acele pofte cărora de mult le cedasem în taină și cărora, în ultimul timp, începusem să nu le mai opun nicio rezistență. A-mi-o lega exclusiv de Hyde însemna să renunț pentru totdeauna la 1000 de interese și de aspirații și să devin dintr-o dată și pentru totdeauna disprețuit și lipsit de prieteni. Târgul poate părea inegal, dar mai era o considerație care atârna în cumpănă. Pe când Jekyll ar fi suferit cumplit în flăcările abstinenței, Hyde nici măcar n-ar fi fost conștient de tot ceea ce pierduse. Stranii precum erau împrejurările, termenii acestui conflict sunt totuși la fel de vechi și de banali precum e omul. Mai mult, aceleași imbolduri și rețineri trag la sorți destinul fiecărui păcătos, ispitit și temător. Și s-a întâmplat cu mine ce se întâmplă cu marea majoritate a semenilor mei. Am ales partea mai bună și mi-a lipsit tăria de a stărui în ea. Da,
L-am preferat pe doctorul vârstnic și nesatisfăcut, înconjurat de prieteni și cu aspirații oneste, și mi-am luat cu hotărâre rămas bun de la libertate, de la relativa tinerețe, pasul sprinten, impulsurile subite și plăcerile secrete de care mă bucurasem sub deghizarea lui Hyde. Poate că am făcut această alegere cu o inconștientă rezervă, căci la casa din Soho n-am renunțat, nici n-am distrus hainele lui Edward Hyde, care continuau să-mi stea la îndemână în cabinetul meu. Timp de 2 luni am rămas totuși credincios hotărârii luate. Timp de 2 luni am dus o viață de o severitate cum nu o mai atinsesem niciodată mai înainte și m-am bucurat de compensațiile unei conștiințe aprobatoare. Dar în cele din urmă, odată cu trecerea vremii, a început a păli vivacitatea îngrijorării mele. Laudele conștiinței au devenit ceva de la sine înțeles. Am început să fiu torturat de pofte și de disperate lupte lăuntrice, iar în cele din urmă, într-un acces de slăbiciune morală, am combinat iarăși băutura transformatoare și am înghițit-o. Atunci când un bețiv dezbate cu sine însuși asupra viciului său, nu cred că unul din 500 de cazuri este impresionat de primejdiile ce îl pasc, din pricina abrutizatei sale nesimțiri fizice. Nici eu, oricât de îndelung reflectasem la situația mea, nu recunoșteam îndeajuns completa insensibilitate morală și închinarea nesăbuită către rău, care erau trăsăturile conducătoare ale lui Edward Hyde. Totuși, prin acestea am fost pedepsit. Demonul meu fusese multă vreme închis în cușcă și ieșind răgea dezlănțuit. Eram conștient încă în timp ce îmi sorbeam poțiunea de o și mai neînfrânată și mai furioasă înclinare spre rău. Aceasta va fi fost, presupun, cea care a stârnit în sufletul meu acea furtună de nerăbdare care m-a cuprins la auzul frazelor cuvincioase ale nefericitei mele victime. Declar, cel puțin în fața lui Dumnezeu, că niciun om cu mintea întreagă nu se putea face vinovat de acea crimă pentru atât de lamentabilă pricină și că lovind nu eram mai rezonabil decât un copil bonlav care ar sparge o jucărie. Dar eu le pădasem de bunăvoie toate instinctele compensatoare, grație cărora, chiar și cei mai răi dintre noi, umblând printre tentații, păstrează un oarecare echilibru și, în cazul meu, a fi tentat însemna a cădea. Într-o clipă s-a trezit în mine duhul infernului și s-a dezlănțuit. Cu frenezie și încântare am zdrobit corpul care nu opunea nicio rezistență, delectându-mă cu fiecare lovitură. Și abia când prinse a se înființa oboseala, la apogeul delirului meu, mi-a fulgerat prin inimă un fior rece de spaimă. Ceața s-a risipit. Mi-am văzut viața primejduită și am fugit din locul acelei dezlănțuiri, încă exaltat și tremurând totodată, cu voluptatea de a face rău satisfăcută și stimulată, cu pofta de a trăi exacerbată la culme. Am alergat spre casa din Soho și, ca măsură de siguranță în plus, mi-am distrus toate hârtiile. De acolo am pornit prin străzile luminate de felinare, cu aceeași exaltare divizată, contemplându-mi cu malițioasă plăcere crima, plănuind ușuratic altele pentru viitor și totuși zorind înainte și încă ciulind urechea în urmă-mi, așteptând mereu să aud pașii răzbunători. Hyde avea pe buze un cântec, pe când combina elementele poțiunii sale, iar sorbind o închină pentru cel răpus. Nici nu se potoliseră durerile transformării, că Henry Jekyll, vărsând lacrimi de gratitudine și remușcare, căzuse în genunchi, înălțând mâinile în rugăciuni fierbinți către Dumnezeu. Vălul îngăduinței cu sine se sfâșiase de sus până jos. Îmi revedeam viața în întregul ei, o urmăream începând din zilele copilăriei, când mă plimbam de mână cu tatăl meu și propriile străduințe, plină de abnegație de-a lungul vieții mele profesionale, ca să ajung iarăși și iarăși cu acel sentiment al irealului la blestematele orori ale acelei seri. Îmi venea să strig cu glas tare. Încercam, în plâns și rugăciune, să înnăbuș mulțimea de imagini și zgomote hidoase ce-mi roiau în amintire, vrășmașe. Și totodată, printre implorări, fața hâdă a nelegiuirii mele mă privea țintă în adâncul sufletului. Când ascuțimea remușcării începu a se potoli, îi urmă un sentiment de bucurie. Problema conduitei mele era rezolvată. Hyde nu mai era posibil de aici înainte. De voie ori de nevoie, eram acum redus la partea bună a existenței mele. Și, cum jubilam la acest gând!
Cu câtă umilință încuvințam să îmbrățișez din nou restricțiile unei vieți firești. Cu ce sinceră renunțare am încuiat poarta pe care atât de des ieșisem și venisem și am strivit sub călcâie cheia. În ziua următoare, sosi știrea că asasinatul fusese descoperit, că vina lui Hyde apărea flagrantă în ochii lumii și că victima era un bărbat care se bucura de o înaltă prețuire în societate. Fusese deci nu numai o crimă, ci și o nebunie tragică. Cred că eram bucuros să știu asta, să-mi știu cele mai bune impulsuri, astfel fortificate și apărate prin spaimele eșafodului. Jekyll îmi era acum citadela de refugiu. O clipă să fi scos capul Hyde și mâinile tuturor s-ar fi ridicat să-l prindă și să-l doboare. Mi-am propus ca prin conduita mea viitoare să-mi răscumpăr trecutul și pot spune cinstit că această hotărâre a rodit unele lucruri bune. Știi și tu cât de serios, în ultimele luni ale anului trecut, m-am ostenit să alin suferința. Știi cât de multe am făcut pentru alții. Pentru mine zilele se scurgeau calme, aproape fericite. Nici n-aș putea spune că mă plictisea această viață binefăcătoare și nevinovată. Cred, dimpotrivă, că pe zi ce trecea, mă bucuram mai desăvârșit de ea. Dar tot mai eram blestemat cu dualitatea tendințelor mele. Și când se uzară zgrunțurii căinței, partea aceea josnică, atât de îndelung deprinsă să-i cedez și atât de recent înlănțuită, prinse a geme după libertate. Nu că aș fi visat să-l reînviu pe Hyde, doar gândul la una ca asta mă speria nebunește. Nu. Dacă vreodată am fost tentat să bagatelizez glasul conștiinței, era pentru că îmi stătea în fire și eram doar un păcătos, ce la final cădea pradă ispitei. Vine un sfârșit pentru toate cele. Cea mai cuprinzătoare măsură se umple până la urmă și această scurtă condescendență față de răul din mine mi-a distrus până la final echilibrul sufletului. Totuși, nu eram alarmat. Căderea părea firească. Era ca o reîntoarcere la zilele de demult, dinainte să fi făcut descoperirea. Într-o zi limpede, frumoasă de ianuarie, cu umezeală pe jos, dar deloc înnourată, când Regent's Park era plin de murmurul zăpezii care se topea, îndulcit de miresme primăvăratice, stăteam la soare pe o bancă. Animalul din mine lingea resturile pe care îi le oferea amintirea. Spiritul, nințel somnoros, făgăduia penitența pentru mai târziu, dar încă nu se lăsa convins să o înceapă. La urma urmei reflectam, eram ca și semenii mei, apoi zâmbeam asemuindu-mă cu alții, comparând bunăvoința mea activă cu delăsarea lor leneșă și crudă. Și chiar în clipa acestui gând de lăudăroasă înfumurare, m-a cuprins un rău, un fel de leșin, o greață oribilă și niște fiori ca în ceasul morții. Acestea au trecut și m-au lăsat sfârșit. Și apoi, când la rândul ei a cedat și sfârșeala, am început să-mi dau seama de o schimbare în felul de a gândi, o mai mare întrăzneală, un dispreț al primejdiei, o desprindere din legăturile obligațiilor puneau stăpânire pe spiritul meu. Mi-am coborât privirea, hainele atârnau fără formă pe trupul meu scăzut. Mâna, ce mi se odihnea pe genunchi, era vânoasă și plină de păr. Încă o dată devenisem Edward Hyde. Cu o clipă mai înainte mă bucuram de respectul oamenilor, de dragostea lor, de avere. Mă aștepta masa pusă în sufrageria casei mele. Iar acum eram pradă tuturora, hăituit, fără adăpost, un ucigaș notoriu, menit ștreangului. Simțeam că îmi pierd judecata, dar ea nu mă părăsi cu totul. Am observat, ca și în alte rânduri, că în cel de-al doilea personaj ce îl întrupam, însușirile mele păreau până la un punct sporite, spiritul meu încordat și mai elastic totodată. Așa se întâmplă că acolo unde Jekyll poate ar fi dat greș, Hyde fu la înălțimea clipei. Elementele pentru poțiune se găseau într-unul dintre dulapurile cabinetului meu. Cum puteam să le obțin? Asta era problema pe care, zdrobindu-mi tâmplele mâini, mă străduiam să o rezolv. Poarta laboratorului o încuiasem. Dacă încercam să intru prin casă, chiar servitorii mei aveau să mă ducă la spânzurătoare. Mi-am dat seama că trebuia să mă folosesc de mâna altuia și m-am gândit la Lenion. Cum puteam să ajung la el? Cum puteam să-l conving? Presupunând că îl scăpasem de o arestare pe stradă, cum puteam să ajung în prezența lui? Și cum?
Cum era cu putință ca un vizitator necunoscut și respingător ca mine să-l determine a cotrobăi prin cabinetul de lucru al colegului său, doctorul Jekyll? Mi-am amintit apoi că de la personajul meu inițial îmi rămăsese ceva, scrisul doctorului Jekyll pe care îl stăpâneam. Și odată aprins această scânteie, calea ce trebuia să o urmez s-a luminat de la un capăt la altul. Așadar, mi-am aranjat hainele pe cât am putut și, oprind un cupeu care trecea, l-am îndreptat către un hotel din Portland Street, al cărui nume s-a întâmplat să mi-l amintesc. La apariția mea, într-adevăr destul de caragioasă, oricât de tragic era destinul acoperit de acele veșminte, vizitiul nu își putu stăpâni râsul. Am rânjit spre el într-o năvală de furie drăcească și râsul i s-a veștejit pe chip, din fericire pentru el, dar și mai mult pentru mine, căci o clipă mai târziu, cu siguranță că l-aș fi smuls de pe capră. La Han, când am intrat, am privit în jur cu o față atât de sinistră încât slujitorii au început să tremure. O privire n-au schimbat în prezența mea, ci servil mi-au acceptat ordinele. M-au condus într-o cameră și acolo mi-au adus cele necesare pentru scris. Hyde, încolțit de primejdia morții, era o creatură nouă pentru mine. Zguduit de o mânie extraordinară, într-o tensiune gata de a ucide, jinduind cu voluptate să stârnească suferință. Dar aceeași creatură era și vicleană. Își stăpâni furia cu o mai mare încordare a voinței. Își alcătui cele două scrisori importante, una către Lenion și una către Poole, și pentru a avea dovadă expedierilor, le trimise cu indicația de a fi date la poștă recomandat. De aici înainte a așezut toată ziua lângă foc, în acea cameră rozindu-și unghiile. Acolo a dejunat, singur cu temerile lui, văzând cum omul care îl servea era trecut de fior de groază. Iar acea cameră el o părăsi, după ce se lăsase pe deplin întunericul, și porni, așezat într-un colț de cupeu, să colinde străzile orașului. El, spun, pentru că nu pot spune eu. Acea odras la infernului n-avea nimic omenesc. Nimic nu trăia în el decât spaimă și ură. Și când în cele din urmă, gândind că va fi devenit suspect vizitiului, renunță la cupeu și, îmbrăcat în hainele lui caragios de nepotrivite, se aventură pe jos prin mijlocul trecătorilor nocturni, obiect flagrant, menit să atragă atenția, doar cu cele două josnice patimi ce se dezlănțuiau în sine ca o furtună. Umbla repede, gonit de spaimele sale, bombonind pentru sine, furișându-se prin străzile mai puțin frecventate, numărând minutele care îl mai despărțeau de miezul nopții. La un moment dat, i-a vorbit o femeie, oferindu-i, cred, o cutie cu chibrituri. A lovit-o în față și ea s-a prăbușit. Când mi-am revenit în casa lui Lenion, groaza, vechiului meu prieten, poate că m-a impresionat întrucâtva. Nu știu. În tot cazul, n-a fost decât ca o picătură în apa mării față de oroarea ce mi-o inspira amintirea orelor precedente. Se abătuse asupra mea o schimbare. Nu spaima despânzurătoare mă tortura acum, ci groaza de a fi Hyde. Am primit condamnarea lui Lenion oarecum ca în vis. Oarecum ca în vis, am ajuns înapoi în casa mea și m-am culcat în patul meu. Am dormit. După istovirea acelei zile, un somn irezistibil, profund, pe care nici coșmarurile ce mă frământau nu erau în stare să-l întrerupă. M-am trezit dimineața cutremurat, slăbit și totuși împrospătat. Încă mai uram bruta ce zăcea în mine și mă temeam de ea. Firește, nu uitasem teribilele primejdii din ajun, dar mă înapoiasem. Eram iarăși acasă la mine și aproape de leacurile mele și gratitudinea de a mă vedea salvat îmi lumina atât de puternic inima, încât aproape că semăna cu flacăra unei nădejdi. Imediat după micul dejun, pășeam agale prin curte, sorbind cu plăcere răcoarea aerului, când se abătură din nou asupra-mi acele senzații de nedescris care vesteau metamorfoza, și abia avui timp să ajung în adăpostul cabinetului meu, că mă și încinseră și înghețară iarăși patimile lui Hyde. De asta dată fu nevoie de o doză dublă pentru a mă readuce la eul meu propriu. Și vai, 6 ore mai târziu, pe când stam și mă uitam mâhnit în flăcările focului, durerile se întoarseră și trebuie iarăși să-mi administrez poțiunea. Pe scurt, începând din acea zi, se părea că doar printr-un mare efort, asemănător cu al unui antrenament la gimnastică și numai sub stimularea imediată a mixturii, mai eram în stare să port înfățișarea lui Jekyll. La toate ceasurile din zi și din noapte, eram apucat de fiorul prevestitor. Și mai cu seamă, dacă dormeam sau măcar dacă dormitam o clipă în scaunul meu, mă trezeam totdeauna în ființa lui Hyde. Sub tensiunea acestei osânde necontenit suspendată asupra-mi,
și din lipsa de somn la care mă condamnai de aici înainte, dincolo de ceea ce crezusem cu putință pentru un om, am devenit o făptură roasă și epuizată de febră, cu trupul și cu mintea suferind de slăbiciune și preocupată de un singur gând, oroarea de celălalt eu al meu. Dar după ce dormeam sau când puterea medicamentului se epuiza, săream aproape fără tranziție. Chinurile transformării deveniseră zilnic neînsemnate. Stăpânul unui închipuiri din care se revărsau imagini de groază, a unui suflet în care fierbeau euri nemotivate și a unui trup ce nu părea îndeajuns de vigoros pentru a conține energiile frenetice ale vieții. Puterile lui Hyde păreau să fi crescut odată cu lâncezeala lui Jekyll și cert este că ura ce diviza era acum egală de fiecare parte. La Jekyll ea se traducea printr-un instinct de conservare. Văzuse acum deplina monstruozitatea acelei făpturi care împărțea cu el unele fenomene de conștiință și era geamăn într-o moarte. Și dincolo de aceste legături de comuniune, care prin ele însele alcătuiau partea cea mai cumplită a suferinței sale, se gândea la Hyde, în ciuda energiei lui vitale, ca la ceva nu numai infernal, ci și neorganic. Acesta era lucrul revoltător, balele iadului să articuleze strigăte și glasuri, pulberea amorfă să gesticuleze și să păcătuiască, ceea ce era mort și n-avea formă să uzurpe funcțiile vieții, și faptul că acel răzvrătit odios era legat de el, mai îndeaproape decât o soție, mai îndeaproape decât ochii din cap, că zăcea încuiat în carnea sa, unde l-auzea mormăind și îl simțea luptându-se să se nască, și că în orice ceas de slăbiciune și de încredere dăruită somnului punea stăpânirea asupra-i și îl înlătura din viață. Ura lui Hyde față de Jekyll era de alt ordin. Paima sa descânzurătoare îl mâna mereu să se sinucidă temporar, înapoiindu-se la condiția subordonată, dar el detesta această necesitate. Detesta depresia în care căzuse Jekyll. Acum îi purta ranchiună pentru repulsia cu care era privit. De aici, farsele de maimuță pe care mi le juca, mâzgălind cu scrisul meu blasfemii pe filele cărților mele, arzând scrisorile și distrugând portretul tatălui meu. De fapt, să nu fi fost frica lui de moarte, de mulți ar fi distrus pe sine numai ca să mă implice și pe mine în această distrugere. Dar atașamentul lui față de viață e uluitor, merge și mai departe. Eu, care simt scârbă și un frig în oase numai gândindu-mă la el, atunci când îmi amintesc abjecția și patima atașamentului său și când știu cât se teme de puterea mea de a-l desfința prin sinucidere, sunt în stare să-l compătimesc din inimă. Este inutil și prea cumplit, mă zorește timpul, ca să prelungesc această descriere. Nimeni n-a suferit vreodată asemenea tortură. Ajunge să spun atât. Și totuși, chiar și acesteia, obișnuința i-a adus... Nu ușurare, o anumită insensibilizare a sufletului, o anumită acceptare din deznădejde. Și pedeapsa mea ar fi putut continua cu ani, de nu s-ar fi abătut acum o ultimă calamitate, care m-a despărțit în chip definitiv de propria mea față și fire. Aprovizionarea mea cu sărurile necesare, care niciodată n-au fost reînnoite, a început să descrească. Am trimis după o nouă provizie și am făcut amestecul. A urmat fierberea, apoi prima schimbare a coloritului, dar a doua nu. Am băut poțiunea și a rămas fără efect. Vei afla de la Pul cum am pus să se scotocească prin toată Londra în zadar, iar acum sunt convins că cea dintâi provizie a fost impură și că acel element impur, necunoscut, era cel care dă eficacitate mixturii. A trecut aproximativ o săptămână și sfârșesc acum această relatare sub influența ultimului praf dintre cele vechi. Aceasta este deci ultima oară, de nu se mai întâmplă un miracol, când Henry Jekyll poate cântări propriile gânduri și vedea în oglindă propria-i față. Cât de trist schimbată. Și nici nu trebuie să zăbovesc prea mult, am încheiat scrisul, căci dacă povestirea mea s-a sustras până acum distrugerii, acest lucru a fost posibil numai printr-o mare prudență și mult noroc. De mă cuprinde agonia transformării în timp ce scriu, Hyde o va sfârși în bucăți. Dar, de va fi trecut câtva timp, după ce o voi fi pus bine, egoismul și oportunismul său, care sunt uluitoare, o vor salva probabil odată mai mult de efectele furiei sale de maimuță. Și într-adevăr, blestemul ce ne paște pe amândoi îndeaproape l-a și schimbat și zdrobit. Peste o jumătate de ceas, când voi fi reintegrat iarăși și pentru totdeauna, acea personalitate detestată, știu cum voi ședea cutremurându-mă și plângând în scaunul meu,
Sau voi continua, în cea mai încordată și înspăimântată exacerbare a auzului, să măsor cu pasul această odaie, ultimul meu refugiu pe pământ, ciulind urechea la fiecare zgomot amenințător. Va muri Hyde pe eșafod sau va găsi curajul să se elibereze în ultimul moment? Dumnezeu știe. Eu unul am scăpat de grijă. Acum este adevăratul ceas al morții și ceea ce o să urmeze îl privește pe altul. Acestea fiind zise, pun jos condeiul, urmând să împecetluiesc spovedania și să închei viața nefericitului Henry Jekyll. Sfârșit.